N-am să uit niciodată primul meu gol la mondiale, în America, la Los Angeles. Mi s-a îndeplinit visul meu de copil să dau un gol la mondiale. Și unde s-a întâmplat așa ceva? În Statele Unite, în America, în American Dream. Deci it becomes true, you know? Vreau să devin fotbalist. Nu știam dacă am certitudinea că devin fotbalist, pentru că n-aveam de unde să știu. Dar mi-am dat seama că devin un foarte bun fotbalist în momentul când Lucescu m-a luat la prima echipă. Acum intru în altă fază de dezvoltare a persoanei Răducioiu și a fotbalistului Răducioiu. Copiii sunt viitorul unei țări și noi trebuie să avem grijă de ei, să fim un fel de călăuză, un fel de în orice domeniu de activitate. Evident, eu în domeniul ăsta de fotbal, pentru că am fost fotbaliști, am zis, nu ne interesează rezultatul. Evident că nu vrem să pierdem cu 10-0, dar nu este o tragedie. Ceea ce ne interesează este spiritul de echipă, ați dat totul pentru echipă, ați respectat adversarul, arbitru. Nu ne deranjează absolut deloc. Pe noi ne interesează să creștem oameni cu valori. Asta este, this is our target. 80% cred că este muncă, disciplină, continuă, o constantă dorință de autodepășire pe care trebuie să o ai pentru a reuși în viață, în orice domeniu de activitate, nu numai în fotbal. Hi, welcome everybody to another edition of Make Your Life Count. This episode will be a little bit different than other episodes because we have with us a special guest that I have become very fond of. I've known him for years, and you probably have known him for years, but I actually got to meet him in person, and it's been an honor. And it is an honor to have him on the show. So, like I said, this is a very special episode. The person I'm talking about, his name is Florin Răducioiu. In the maybe American circles, you can Google him, but in the Romanian circles, which I'm Romanian, you most definitely know who he is. He probably doesn't need a lot of introduction. Just for the American audience, I'll mention he's a former soccer player professionally, played in Romania and many other teams around the world, not just Romania, but the most famous, I would say, game was at the World Cup, where Romania advanced very far, and Romania managed to advance very far also because of his goals. So he's very well known around the world for that. So without any further ado, I'd like to welcome him to the podcast. We are going to speak Romanian, but stay tuned because we're going to have it translated for you. Bună, Florin, bine ai venit. Putem să vorbim în românește, bineînțeles. Cum ești? Bine, Dani, mulțumesc foarte mult. Eu te-am înțeles perfect ce ai spus, să-ți mulțumesc enorm. Da, ar fi bine să vorbim în românește, pentru că e adevărat, eu vorbesc engleză, dar nu așa de bine, evident, ca tine. Sunt bine, mulțumesc frumos, mulțumesc pentru invitație, pentru faptul că îmi dai posibilitatea să vorbesc cu tine și să împărtășim câteva gânduri frumoase. Vi-l prezint și pe Cocos, este pomeranianul meu, un băiețel, să zic, un băiețel, un mascul de 6 ani. Și nu m-a lăsat până nu a vrut și el să apară în acest podcast, până va fi cu mine, va rămâne aici cu mine, după aia când o să-și piardă răbdarea, o să-l lasă coboare. Dar se pare că este adevăratul star, este el, nu eu. Florida, chiar mă uitam și ce cuminte stă acolo. Da, incredibil. Da, foarte fain. Așa că dacă acest podcast numai că e pentru iubitorii de fotbal și eventual și pentru iubitorii de animale. Bravo, Dani, exact. Iubim animalele, Florin, eu iubesc animalele. Iubim toți animalele, adică eu cel puțin sunt topit după animale și le respect și am grijă. Sunt ființe extraordinare care, repet, care fac parte deja din viața noastră din viața noastră foarte fain. Da, deci Florin, discuția asta vine așa în urma, să zic, întâlnirii noastre aici la Detroit. Da. Nu numai prima, dar chiar a doua și s-au mai liniștit lucrurile probabil și atunci apreciez că ai putut să fii împreună cu noi. Noi am vorbit puțin și când erai aici. Am avut un timp foarte fain împreună, foarte amabil, te-am apreciat foarte mult pentru asta și cred că audiența întreagă te aprecia și te apreciază. So,
Da, Dani, îți repet, am mai spus de atâtea ori, în primul rând mă simt ca acasă. La voi mi-ați dat posibilitatea să revin în Statele Unite. Eu nu am mai fost, paradoxal, nu am mai fost de mult în Statele Unite, pentru că pur și simplu nu am avut oarecum motive, chiar nici în vacanță am avut nu am avut motive, dar de 2 ani fac parte din familia voastră, fac parte din această comunitate voastră, să zic așa, am revenit cu mare entuziasm. Eu pot să spun acum, sunt extrem de, să zic așa, de legat față de Statele Unite. De ce? Pentru că se vorbește, întotdeauna s-a vorbit de American Dream. E bine, eu acest dream mi s-a îndeplinit visul meu de copil să dau un gol la mondiale. Și unde s-a întâmplat așa ceva? În Statele Unite, în America, în American Dream. Deci it becomes true, you know? Pentru mine a fost, n-am să uit niciodată, primul meu gol la mondiale, în America, la Los Angeles. Deci, ce pot să zic mai mult? Deci, da, deci e extraordinar. Eu abia aștept să revin din nou în Statele Unite. Știu foarte bine că am atât de mulți prieteni la Detroit și nu numai. Deci, pentru mine, Statele Unite, America este imposibil să uit ceea ce s-a întâmplat acum, e adevărat, acum 30 ceva de ani. Această, să numim, performanță echipei naționale care la câteva minute a fost foarte aproape la câteva minute de acea faimoasă semifinal cu Brazilia. Dar asta e altă poveste. Deci sunt bine, m-am simțit enorm de extraordinar de bine. Eu apreciez enorm ceea ce faceți prin aceste, să zic, aceste gesturi extraordinare, această implicare directă și concretă pentru copiii care, din păcate, dintr-un motiv sau altul, nu au posibilitatea să meargă la școală, să aibă ce să mănânce, să aibă cu ce să se spele. Deci sunt, Da. nu, cu siguranță, chiar dacă am spus că mă voi implica cât am să mai pot și eu prin prezența mea și iată, mi-ai dat din nou posibilitatea să vin anul acesta, dar eu am zis, nu mai vin, că nu vreau să se plictisească lumea de mine, să nu ai, dar până la urmă nu știu dacă voi rezista și cred că voi reveni. Deci eu sunt un pic așa, știi? Am zis, nu mai gata, ajunge prea mult, eu știu, răducioiul dreapta, răducioiul stânga, răducioiul sus, răducioiul jos. Am zis nu și până la urmă cred că mă voi reîntoarce, eu știu, vom vedea. Da. Te rog. Acum vreau să explic audienței care poate, nu, dacă sunt unii nefamiliari cu evenimentele de care vorbim, Da, scuze. aici la Detroit, noi în fiecare an din 97 facem un turneu de caritate, îi spune Charity Cup, și de-a lungul anilor am avut tot felul de audiențe, au fost și mai multe și mai puține echipe, dar vreau să spun că în ultimii ani, cel puțin 2 ani unde a venit Florin, a fost invitat special, am avut poate cea mai mare adunare de echipe de vreodată și nu mai, dar pur și simplu audiența a fost foarte încântată de venirea ta acolo. Prin aceste evenimente noi adunăm fonduri pentru diferite misiuni unde încercăm să ajutăm pe cei sărmani în Moldova, chiar și în România și în alte părți, cum ar fi în Africa. Și pentru aceasta a fost turneul acesta de fotbal, la care Florin a acceptat invitația noastră. Anul ăsta a fost și cu încă un prieten de-a lui, care a fost o onoare să-l avem împreună. Dar despre asta era vorba, așa că Florin, să știi că noi nu cred că lumea, cum să zic, s-a săturat să te întâlnească și cred că a fost total o surpriză foarte faină că și anul ăsta ai revenit și ne-a fost o onoare pentru noi. Și parcă mi s-a părut că în acest eveniment tu puteai să fii puțin mai relaxat, că da, așa este. Puțin mai cunoșteai lumea. Da. Eram ca să impresia mea, nu știu. Da, foarte bine. Eram ca acasă, cunoșteam lumea, m-am simțit minunat, eram mai relaxat, făceam parte eram unul dintre voi, să zic așa. Deci asta m-a făcut să fiu foarte liniștit, foarte bine. Am avut mai mult timp pentru a sta în mijlocul oamenilor, să zic.
Asta mi-a permis să Da. cunosc mai bine pe oameni, pentru că știi, invitatul special a fost Bogdan Stelea, colegul meu de la Național și prietenul meu drag. Da, ai dreptate. Sunt de acord. Yeah. Acum, eu vreau să spun aici un compliment în față la toată lumea, dacă cine se uită, eu am ajuns să te cunosc așa mai recent, nu ne-am cunoscut personal. Dar să știi că pe mine m-a impresionat, pentru că întotdeauna în fiecare interacțiune cu tine, mi se pare că ești un tip așa foarte fain și foarte cald și foarte willing, nu știu în românește cum să spun, așa deschis. Și apreciez asta și nu cred că nu mi se pare că a fost așa doar de ochii lumii. Te-am văzut cu alții interacționând și foarte, le dădeai hug, mult mai mult decât ne așteptam noi sau înțelegi, apreciez asta foarte mult. Da, îți mulțumesc enorm. Dani, așa sunt eu, sunt un tip foarte deschis, foarte amabil, foarte zâmbăreț, îmi place să stau alături de lume. Sunt foarte modest în felul meu și ce te costă dar o fac din drag, o fac pentru că așa este personalitatea mea, așa sunt eu. Ce te costă să îmbrățișești un copil, să faci o poză să fii disponibil pentru oamenii ăștia care, până la urmă, ei te apreciază și știu ce ai făcut pentru ei și pentru ei probabil, nu știu, un moment unic, ca și cum era pentru mine visul meu de a juca sau de a îmbrățișa sau de a da mâna cu Marco Van Basten, care a fost idolul copilăriei mele. Deci, ține și de personalitatea fiecăruia dintre noi. Eu sunt așa, nu mă voi schimba, așa am fost întotdeauna și așa voi rămâne. Florina, vreau să zic că părerea mea, acum așa, observând, eu nu am mai fost, eu organizam de-a lungul anilor, dar acum în ultimii ani nu am organizat, asta vreau să spun așa din față. Dar urmărind așa, jucătorii, părerea mea că jucau cu mult mai multă pasiune și mai ales tine, pentru că acum avea cineva să vadă. Pur și simplu, eu cred că a inspirat o grămadă din tinerii care jucau acolo, că aveam mai multe ligi, avem oameni, să zic așa, adulți și aveam și copii care joacă. Părerea mea că le-a dat așa un suflu de ce să joace mai bine la turneul ăsta, știi? Are cineva să vadă, Da. Eu am simțit asta, doar wanna let you know, știi? Probabil a fost un stimulant, nu știu, cred că da, cu siguranță da. Bine, evident că ei mă cunosc de pe internet, de pe Google, de pe YouTube, dar da, eu am și vorbit cu anumiți puști și dar nu numai în America, și aici în România și cu Bars Academy, unde eu sunt brand manager, am posibilitatea să le dau sfaturi și să le spun anumite lucruri. Sunt întotdeauna deschis la orice întrebare pe care ei mi-i pun și într-adevăr o să le dau câteva sfaturi. Evident că după aia e un proces de formare foarte greu, lung pentru a deveni fotbalist în ziua de astăzi, poate un pic mai, oarecum, nu știu să zic, poate un pic mai complicat ca acum câțiva ani, nu știu, asta chiar nu știu, dar dimpotrivă, mi se pare mai simplu să devii fotbalist astăzi, pentru că ai mai multe, să zic așa, ai la dispoziție mai multe elemente pentru a deveni fotbalist, știi? Tehnologia a făcut în așa fel încât lucrurile să devină aparent un pic mai ușor. Eu vorbesc de fotbal. Dar da, am vorbit cu mulți copilași pe acolo, ce să zic, da. Eu am apreciat asta, ți-am zis, eu am văzut așa un sclipire când vorbea cu tine. Da. Și da. că you make yourself, te-ai făcut available să vorbești și chiar cu tineri care nu-i cunoșteai. Dar am apreciat asta. Acum vreau să-și vorbim și de Barça, de Academie de care ai menționat-o, dar vreau să te întreb câteva alte întrebări, dacă se poate, și legat de Detroit. Cum ai precizat și tu, eu sunt și noi suntem în Detroit. Detroit așa probabil are o legătură cu echipa națională, că aici s-a jucat, nu știu, cred că un joc, nu? Da. Nu știu, ai ajuns să mergi să vizitezi locul unde? Am fost anul trecut cu prietenul nostru drag Lae, Ianoș. Evident, deci sunt două lucruri, trei lucruri de fapt vreau să văd. Unul nu mai există, adică stadionul. Stadionul s-a dărâmat, nu mai există acel faimos stadion complet acoperit de acum 30 ceva de ani. Îi spunea Silverdome.
Silverdome, exact. Uite, nu veneam în minte. Silverdome. Pe locul lui, am înțeles, mi-a zis Elae, pentru că am fost cu el, este, mi se pare, un mare depozit de la cum îi zice, de la Amazon, bravo, Amazon. Da, exact. După care mai există două lucruri, să zic, două elemente, să le numim așa. Mai este, într-adevăr, m-a dus la centru de antrenament, la care noi ne-am antrenat, mi se pare, o zi, și acolo este decât o mică plăcuță, mică, știi? Pare că nu mai am, cred că mai am pozele. Și am fotografiat în care spune, e o mică plăcuță în care here, ceva scria aici, World Cup 94, ceva de genul că training ground, ceva de genul ăsta, dar foarte mic. Da. Și da, există plăcuța aceea, mi-a venit să râd. Da. Și trei, într-adevăr, hotelul... Poftim? Da. Am vrut să întreb dacă era afară. Era afară, da. Între ce de... Okay. Bine, să mai multe... vorba. Poftim? Am vrut să zic că știu dacă este de care zici e afară, știu terenul ăla e foarte aproape de unde stau eu, de 2-3 minute. Incredibil, da, este afară. Dar o plăcuță mică încă mai este. Pe un stâlp, așa, știi? Dar trebuie să știi, să te uiți, să te vezi, că altfel nu o vezi. Adică nu e ceva... Era frumos, în sfârșit. Și trei, într-adevăr, hotelul la care am stat, a fost și anul acesta și anul trecut, mai există, dar nu, mi se pare că nu mai este, cred că e alt hotel acum, nu mai știu cum se numea hotelul, este alt hotel, dar există în continuare. Da. Hotelul la care îmi aduc aminte că am ceva poze când ieșeam din hotel. Deci, bine, lucrul cel mai... Drury Inn îi spune. Da? Da, Drury Inn, eu am vorbit cu Laia în momentul ăla, mi-a scris mesaj pentru că știi, am vorbit noi, am fost un fel de voluntar și chiar la hotelul ăla am fost situat unde erați voi, n-am știut, în fine. Din păcate acum nu funcționează hotelul, dar e acolo. Este ceva, dar nu știu dacă mai e un hotel sau eu știu, să zic așa, o clădire de birouri, ceva de oricum există unde am stat noi, acum că nu mai e hotel, n-am fost atent. Deci da, ce să zic, dar lucrul cel mai... da, deci stadionul nu mai există. Da, era... Deci ai putut să... Da. Aha, deci ai putut să mergi să vezi Da. alea. Da, am fost din curiozitate, nice. Era imposibil să nu, primul lucru care l-am făcut, dar vorbesc de anul trecut, primul lucru care l-am făcut acesta au fost. Da. Yeah. Acum nu intrăm în jocul ăla din Detroit, nu vorbim despre joc, indirect, eu am fost la jocul ăla, cum am povestit noi doi, dar nu vreau să intru în Dar tu știai mai multe lucruri știai mai multe lucruri ca mine. Zic, wow, tu ți-aduci aminte aia, mi-ai spus niște lucruri care nu le știam, în sfârșit. Da. Am avut onoarea să, cum am povestit, am fost cu voi, cu echipa, așa s-a întâmplat, fiind voluntar în vremea aia, am mers cu voi și chiar la aeroport, până voi ați zburat mai departe și așa mai departe. Nu știu dacă nu am povestit așa 2-3 cuvinte prin hall-ul hotelului, chiar cu tine, și știu că am mai vorbit cu alții care au în echipă. Eu fiind singurul care vorbeam românește acolo în lobby. În lobby, da. Și eram un pic mai tânăr. Da, eram toți mai tineri, Danny, not only you, you know? Oh, da. Da. Mi-aduc aminte mare, așa, tu să mai aduci mai multe lucruri decât mine. Da. Dar știu că aveam unul, Julian se numea. Julian era un fel de team manager al nostru din America. Era cel care ne traducea, un fel de traducător. Julian se numea, mai mi-aduc aminte. Am o poză cu el, o să-ți o trimit în privat. Cred că le mai am și o să-ți dau, pentru că el a fost pe tot parcursul șederii noastre acolo, un fel de traducător, un fel de, un fel de team manager din America, dar era român el. Se numea Julian, dar nu mai mi-aduc aminte numele de familie, anyway. Da. Dacă ai cumva, chiar ar fi fain să-l postăm, să vadă lumea. Eu o să caut între timp și mă poză dacă găsesc în perioada aia. O să dar oricum, ți-am zis, eram la hotel și voi ați ieșit afară, vă mișcați pe acolo, prin lobby. Știi, și a fost așa o amintire care nu o să o uit niciodată, dar și după am ajuns și la meci. Bineînțeles, voi ați intrat prin alte parte, eu am mers undeva sus în stands, dar auzi, culmea, am vrut să zic că
am nimerit chiar între, în loc să stau între români, nu știu că am nimerit chiar între, cu cine jucați cu Suedia, nu? Cu Elveția. Sau Elveția. Da, cu Exact elvețienii. între oamenii lor, Tu să suporteri. spun, Da. da, între suporterii lor și mi se pare, ați dat un gol, eu m-am ridicat și am făcut, Cică Hagi. Da. și și n-ai ăștia primit venea la ceva. mine și de fiecare dată a dat. Da. N-ai primit ceva clopot în cap, pentru că ei știi, suporterilor, acele clopoțele, aveau un fel de clopoțele care simbolizau un pic laptele vacilor, deci din care știi că ei sunt foarte, nu, Da. acest simbol al... Și aveau clopoței aceia, știi? Deci mă gândeam la tine să nu fi primit un clopoțel când ai... Nu cu clopoțelul, dar eu m-am ridicat la un moment dat când ați dat gol. Știi, și ăștia erau supărați, după aia au dat ei gol de câteva. Odată. Și ăștia venea la mine să-mi așa băgat, să-mi spună mie, vezi, stai jos. Și ce să fac, da. Fiind acolo înconjurați de roșu așa mult, n-aveam ce să fac. Dar oricum, am ținut minte, oricum a fost fain. Bun, deci după aia am înțeles că ai fost și în LA, dacă vrei să împărtășești așa. Am fost și în LA, am fost anul trecut în LA, nu puteam să nu mă duc în LA, am făcut o vacanță, o mini-vacanță cu Logodin Andreea și cu un prieten drag, Liviu Ilea. N-am rezistat să merg la stadionul wow, incredibil, nu-mi vine, help me, Danny. Pasadena îi spunea, nu? Pasadena. Da, Rose Bowl. Right. Rose Bowl. Am organizat, am făcut o programare, pentru că nu puteai să te duci la stadion fără să ai o programare. Am avut o programare, am avut un fel de ghid și evident că am mers. Lucrul cel mai emoționant a fost că am fost pe teren, și am făcut niște filmări, mi s-au permis să fac niște filmări. Am făcut filmarea oarecum dintr-un unghi de care am făcut mai multe filmări, dar evident că am fost și la ambele porți unde am dat cele două goluri, la fel din unghiul, să zic așa, din partea stângă, să zic așa, bine, din partea stângă, de pe partea stângă, de unde a dat faimosul gol Hagi cu Columbia, și m-am dus și am filmat și am comentat după atâția ani. Uitați de aici, că Hagi a dat acel gol magnific, incredibil, mirabolant, acea traiectorie imposibilă și după aia m-am așezat, o să vedeți, de altfel eu o să postez la anul, pentru că va fi anul mondialului și o să am această serie de miniserie, să zic așa, de câteva minute cu aceste filmări pe care le-am făcut la vestiar, am fost la sala presei, sala presei, da, dar cel mai emoționat a fost pe teren, pe gazon. M-am așezat la un moment dat în fund și am zis, aici s-a întâmplat ceva fantastic pentru mine, pentru cariera mea. N-am să uit niciodată acest stadion. Am fost și la vestiare, bine, acum s-a transformat într-un muzeu, am văzut până și biletele de la acel meci, au un fel de muzeu. Evident că voi americanii sunteți extraordinari din punct de vedere al marketingului, sunteți number one. I-am văzut un bilet Romania Columbia Right Sport, da, pe cuvânt. A fost emoționant, chiar dacă au trecut atâția ani. Și repet, la anul, o să vă pregătesc aceste surprize, pe Instagram-ul meu o să fie asemenea mini-filmulețe, să le numesc. M-a emoționat, Dani, ce să zic, pentru că n-am să uit niciodată acel stadion. Și România, în general, românii nu o să uite niciodată acel stadion. Unul dintre cele mai mari stadioane din Statele Unite. E adevărat un po' old now, dar are o fascinație aparte, deci este ceva incredibil. Tu, nu știu cât ți-a explicat acolo de ce îi spune Rose Bowl. Și poate pentru audiența care ne mai ascultă din România. Doamne, sunt un bine pregătit, știam, dar nu mai știu în momentul de față. Am fost la muzeu, cred că prin anii 20-30, are de-a face cu ceva flori, evident cu rose, dar nu mai știu povestea. Acum nu vreau să dau informații greșite fanilor noștri, ai tăi. Gata, Coco, o să am înțeles. Ok, So Rose Bowl, în fotbal american, ca unde arunci cu mingea. În fotbal american, da.
unde se joacă în college, deci este o finală care se joacă și se joacă întotdeauna, I guess, pe stadionul ăla și la finala ei spune Rose Bowl. De aia îi spune așa, deci e faimos din cauza că e una din cele mai, a zice, finalele, ei au mai multe finale, un pic diferit dar asta, să zic așa, cea mai mare e acolo. De aia zice Rose Bowl. Deci, da, ok, atunci înseamnă că da. Nu e, uite, deci nu mai... e fotbal american, dar... Yeah, Am it's crezut că are huge, de-a face e mare. cu flori, cu trandafiri, dar nu, e clar, nu. Nu, la cupa asta așa îi spune, Rose Bowl, cum ar zice Champions Cup, ok. la asta îi zice Rose Bowl. Da, știi? da. Bowl înseamnă ceva în care pui ceva, Bowl, dar așa îi spune la cupa asta, Rose Bowl, și foarte prestigioasă, deci la nivel de fotbal american de college, e cel mai sus, cupa cea mai de sus, știi? Anyway, very nice. Da. Acum, dacă se poate, aș vrea să te mai întreb câteva lucruri și vreau să revin și la asta legat de întrebări. Dacă vrei să mai spui ceva, că suntem așa, să zic, în mintea mea suntem așa în prezent, apoi eventual dacă putem să mergem un pic în trecut. Nu, clar. Tu ziceai că ești implicat și cu o academie de copii, Barça. Da. Ai putea să ne spui câteva cuvinte? Da, deci, într-adevăr, avem un prieten drag de-al meu, se numește Marius Pavel. Anul trecut a avut această idee de a cumpăra, să zic, pentru că trebuie cumpărată această licență Barça, adică pentru a beneficia de acest nume istoric, nu are nevoie de prezentare, și de a avea în același timp, de a aduce această metodă de antrenament a lui Barça, a făcut acest lucru grandios, după părerea mea, pentru că și în același timp și costisitor. Sunt brand manager acestei academii, care are de fapt două locații, una la Arcul de Triunf, deci unde e stadionul Arcul de Triunf, este un teren acolo în spatele Arcul de Triunf, și a doua locație am deschis-o acum vreo 2 luni, dacă nu greșesc, 2-3 luni circa, aproape de Arena Națională. Ce înseamnă asta? Avem într-adevăr, pe scurt, aproape 500 de copii care vin la noi, evident cu un program bine stabilit, cu metoda de antrenament al lui Barça, și o să spun ce înseamnă asta, o să fiu foarte scurt, ceea ce îmi place foarte mult la Barça. Sunt evident omul imagine, omul care este implicat în mod concret. Încerc să merg cât pot de mult la academie, să stau în mijlocul copiilor, să stau în mijlocul antrenorilor. Vreau să spun că avem, într-adevăr, face parte din contractul nostru, avem de 1 an și ceva, deci al 2-lea an, intrăm în al 2-lea an. Să zic, directorul de academie este catalan, se numește Joan. Este catalan, este un aparent tânăr, are vreo 24-25 de ani. A fost, să zic așa, deschid o mică paranteză, antrenorul lui Lamine Yamal, un an, dacă nu greșesc. Da. Și el se ocupă cu metoda de antrenament, el angajează antrenorii noștri, bineînțeles și cu mine, colaborând cu mine și sfătuindu-ne unul cu altul. Mai avem am avut 2 antrenori mai avem 2 antrenori de la Barça, care tot așa ajută ceilalți antrenori, să zic, antrenori români. Avem acces, într-adevăr, la această metodă de antrenament al Barça. Evident, nu este simplu să o implementăm mentalității jucătorilor noștri, dar s-au făcut deja foarte mari progrese, după părerea mea. Evident, una este acolo, la Barça, la Masia, una este la București. Dar cred că suntem pe făcașul bun. Lucru care îmi place mie foarte mult, una dintre valorile care le transmite Barça Academy, într-adevăr, este această humility, modestie, dar mai ales spiritul de echipă. Pentru ei nu există, pentru ei, deci, un jucător talentat, cum a fost de altfel și Messi, a fost un jucător, deci nu mai are nevoie de prezentare, dar această filozofie a lor, că tu, ca mare jucător, trebuie să acele calități care Dumnezeu ți le-a dat, le ai din naștere, El ți le-a dat, alea trebuie să le pui în slujba echipei. Deci, adevăratul star
Asta încercăm să le explicăm copiilor, pentru că este într-adevăr, trăim într-o lume foarte individualistă, foarte fiecare se ocupă de bucățica lui, nu, eu sunt cel mai bun, eu sunt cel mai... Nu e așa. Deci îmi place acest spirit de echipă care noi încercăm să-l transmitem, Joan mai ales, evident, cu această mentalitate de la ei, ca echipa să fie adevăratul star și nu, eu știu, Marius sau Claudiu. Nu, dacă într-adevăr tu ai fost înzestrat cu niște calități, ale le pui în slujba echipei și câștigăm toți, nu câștigă numai Messi. Evident, Messi, vorbim de Messi pentru că este jucător imens. Messi a devenit, după părerea mea, extraordinar datorită jocului de echipă. Da, el a venit cu aceste calități extraordinare, dar prin jocul echipei, prin jocul, prin ajutorul pe care l-a avut de la, eu știu, de la Iniesta, de la Xavi, de la Busquets, de la, nu știu, de la Dani Alves, el a devenit acel jucător care este de pe altă planetă. Deci asta îmi place pentru mai ales că fotbalul românesc are nevoie de asemenea, de mentalitatea asta de a câștiga ca echipă, nu ca single, nu ca individualitate. Fotbal este un joc colectiv și ca atare, repet, mentalitatea asta care noi o transmitem la băieții, la copiii noștri, este de a da prioritate echipei și nu individului. Îmi place foarte mult o chestie care ei fac, atât înainte, e o chestie care ei, Joan a venit cu asta și o fac totdeauna, la fiecare antrenament, înainte și după antrenament, asta înseamnă că întărește și dă acea mentalitate de învingător și pune în evidență, să zic așa, colectivul. Ne strângem, se strâng toți cu antrenorul, fiecare echipă, fiecare e obligatoriu și se strâng toți în grup și zic: somos un echip, Barça, suntem o echipă, suntem Barça. Deci asta la fiecare antrenament, înainte și după, este acest ritual, acesta care face parte din... Par niște lucruri mărunte, dar nu sunt de o semnificație enormă pentru a întări și de a face ca jucătorii români să creadă și să transmită ideea de echipă și nu de... Pentru că nu este un sport individual, fotbalul. Deci am deschis așa o mică paranteză, ceea ce înseamnă Barcelona. Evident, nu este simplu nici pentru noi. Încercăm acum într-un fel sau altul, avem o mică problemă cu infrastructura, o să vedem acolo, avem de gând să vedem, poate la anul încercăm să mergem în altă parte și să ne facem propria academie. Am vorbit cu Marius, nu este simplu și e posibil să plecăm de la Arcul de Triunf, dar e decât mai mult o idee. E vorba de costuri, vom vedea. Dar sunt foarte bucuros. De ce? Pentru că îmi place să stau în mijlocul tinerilor. Ți-am spus la începutul emisiunii, copiii sunt viitorul unei țări. Și noi trebuie să avem grijă de ei, să fim un fel de călăuză, un fel de ghid, un fel de... în orice domeniu de activitate. Evident, eu în domeniul ăsta de fotbal, pentru că am fost fotbaliști, știu ce înseamnă știu că au nevoie într-adevăr de niște puncte de repere. Eu încerc să fiu cât de posibil compatibil și cu alte angajamente și alte contracte pe care le am, să fiu alături de acești copii. După aia vom vedea dacă vor deveni fotbaliști sau nu știu, dar îi învățăm în primul rând să fie oameni, să fie corecți, să fie fair play cu adversarii, între ei, să fie fair play, evident, să se respecte. Deci respect, humility și mai spirit de echipă. Astea sunt un pic valorile care ne transmite acest club legendar. Acum e puțin aici, eu sunt așa mai naiv și nu știu exact cum lucrează lucrurile, dar poate sunt unii în audiență care... este un fel de tryouts, mă gândesc, nu? Ca să poți să intri în academie sau oricine poate să vină, adică din copii. Nu, da, acum am început la început nu a fost așa, aveam nevoie de copii, aveam nevoie să le dăm posibilitatea oricum să îmbrace acel tricou pentru ei, pentru părinții, ceva frumos, ceva unic, totuși să îmbraci Barça Academy, tricoul lui Barça, chiar dacă așa, într-un context evident, de la noi, din România. Dar acum am început să fim mult mai atenți și să facem un pic de probe înainte de a se înscrie la noi. Din audiențe care... Da. Ar putea eventual să ducă copiii acolo să încerce cel puțin. Da. Și a doua întrebare care am vrut să întreb
A doua întrebare, am vrut să te întreb dacă, nu știu, mă gândesc că eu sunt naiv aici și de-aia te întreb, scuze de Spune, Dani, întrebare. no problem. Nu neapărat vor fi văzuți la un moment dat dacă sunt destul de buni de Deci, Barcelona da, sau nu foarte, neapărat, sau au ei e o întrebare prioritate? foarte legitimă, foarte. Deci, două lucruri foarte importante. E adevărat, jucătorii cei mai buni au un fel de bursă, practic nu plătesc. Hotărăște Joan împreună cu mine și, cât bineînțeles, antrenorii care îi are în fiecare zi. Dacă vedem într-adevăr că un puști este chiar foarte bun, indiferent de posibilitățile economice ale părinților, are bursă, vine gratis, deci nu plătește. Avem, evident, câțiva copii. De exemplu, avem, bine, mai multe, dar eu spun acum impresionat, este o doamnă, o mamă, tatăl, evident, nu poate să ducă, dar mama poate să ducă, este din Târgoviște, care vine de 4 ori pe săptămână din Târgoviște, la Barça, ca din Târgoviște, vine pur și simplu, face o oră jumate ca să aducă copilul în timp la antrenament de 3 ori. Deci marți, când avem, ar fi un luni, miercuri și vineri, și sâmbătă avem și meciurile. Acum, evident, nu. Deci de 4 ori, este un exemplu. 2, într-adevăr, am trimis deja anul trecut și anul acesta este rândul altor 2 copii. Nu vreau acum să-ți dau informații greșite, dar cred că născuți 2012, 2011, ceva de genul ăsta. Oricum sunt 2 puști care în fiecare ne trimitem, tot așa, în urma sesizării care o face Joan împreună cu antrenorii, trimitem acești 2 copii o săptămână la Barça să se antreneze, evident gratis. Atenție, nu la Masia, la Barça Academy. Sunt 2 entități la ei. Practic, Masia este cu adevărat foarte greu să-i dăm, pentru că trebuie să fie jucătorul nostru român, puștiul nostru trebuie să fie foarte, foarte bun și momentan nu avem așa de buni, pentru că sunt niște standarde, sunt niște calități care trebuie să, nu, de fapt sunt niște calități care puștiul nostru trebuie să le aibă și momentan nu am găsit chiar unul fenomenal. Dar avem răbdare. În schimb, da, se duc la Barça Academy, că e, să zic așa, a doua echipă, să zic, a lui Barça, dar la care nivelul este foarte mare oricum. E bine, acești copii, anul acesta, în februarie, nu, mi se pare acum, da, pe la mijlocul lui ianuarie, începutul februarie, se vor duce o săptămână și vor beneficia, vor vedea ce înseamnă să te antrenezi cu Barça Academy, nu cu Masia. Evident, în infrastructura lui Barça, stând acolo, interacționând cu antrenorii de acolo. Deci, îți dai seama că pentru ei este un vis care devine oarecum realitate. Deci, după care, da, dacă este bun, îi monitorizează. Deci, avem această monitorizare constantă. Dacă este bun, urmăresc, văd un pic, îl monitorizează și văd un pic progresele pe care le poate avea puștiul și de ce nu. Dar, repet, sunt niște lucruri fantastice care, iată, Barça îți dă posibilitatea. Vreau să mai spun un alt lucru, un lucru fantastic care, de fapt, eu am participat, la fel ca brand manager, am fost cu 4 sau 5 echipe, dacă nu greșesc, da, anul trecut. În luna aprilie se organizează la Masia, practic la Masia este invadată de toate academiile din lume și este un fel de Barça Academy World Cup. Deci este toate academiile din lume, Dan, este ceva impresionant, m-a impresionat. De fapt este pe site, pe Instagram meu de anul trecut și se joacă practic cred că de la 2014 până la 2014, da, 2010, 12, 10, de sfârșit. Sunt 6-7 categorii de vârstă, până mi se pare în 16 ani, dacă nu greșesc, și vin de academie din toată lumea. Din Chicago a venit, m-am întâlnit cu ceva din Chicago, un român, evident american, și a venit cu echipa de, nu știu ce academie era, și am vorbit cu el, din Singapore, din Taiwan, de peste tot, din Maroc, deci din Mexic, deci impresionant, deci este ceva. Și asta, la fel, evident, și noi am participat cu brio, a fost bine, nivelul este destul de bun și evident că se plătește, pentru că trebuie să plătești transportul și această participare, dar pentru copii rămâne ceva unic, deci... Iată, asta înseamnă Barça. E adevărat. Este și o operațiune de marketing inutilă. Acum, hai să nu fiu ipocrit. Deci, este și o operațiune de marketing, dar credem, nu, părinții nebunesc după asemenea lucruri. Vin și părinții, evident. Se generează atât de mulți bani în acea săptămână, deci nu-ți imaginezi. Din zona San Juan de Spi, se numește, unde este
Barça Academy este o mică localitate lângă Barcelona, nu mai găsești un loc la hotelurile de respective. Deci sunt mii de persoane. Evident, vin și părinții. Deci am întinerit anul trecut, de 2 ani de zile când am văzut așa ceva. Da. Deci cam asta este Oricum, Barça Academy. deci, Da, sunt foarte orgolios de chestia asta. Evident că vrem să îmbunătățim și noi foarte mult mai multe. Problema în România, ca de obicei, din păcate, și nu vreau să mint cu oamenii și sunt foarte sincer, avem problema cu un pic cu infrastructura, dar vom vedea asta dacă vrem să dăm posibilitatea să antreneze copilor și mai bun. Da. Da. Oricum, mă gândesc că e o experiență premium din moment ce Barcelona nu își pune numele pe orice academie, așa că... Nu, absolut. E bine, acum să-ți dau detalii, într-adevăr, noi plătim pe an câteva sute de mii de euro bune ca să avem să avem sigla, deci brandul Barça Academy, evident că sunt niște costuri și pentru noi, dar credem în merită. Eu sper să dureze cât mai mult. Eu sunt totdeauna lângă Marius, acest antreprenor care face niște sacrificii enorme. I-am zis, ești nebun tu. Da, în plus, în sfârșit, el a devenit și proprietarul lui Chindia Târgoviște. E un om care îi place fotbalul, pur și simplu, enorm. Și sunt alături de el, într-adevăr, prin acest, hai să zic, know-how care l-am și eu în lumea fotbalului, prin relații pe care le am. Și vrem, da, cum ți-am zis, pentru copii o facem. Eu evident nu mă îmbogățesc cu așa ceva, o fac din pasiune. Evident că am un fee, adică am un salariu, evident, dar asta nu mă... Îmi place foarte mult că sunt activ și că fac ceva pentru copii. E adevărat, nu sunt antrenor, pentru că antrenorul este implicare mult mai la 360 de grade, dar sunt în mijlocul copiilor și încerc să le transmit și eu din experiențele mele ceva și sper că cine știe în viitor. Deci, alt lucru care am uitat să spun, pe noi, alt lucru care le-am și spus și am spus, deci pe noi suntem înscriși într-adevăr la campionatul municipal, dar avem și câteva echipe în elită. Pe noi nu ne interesează, deci am zis, nu ne interesează rezultatul. Evident că nu vrem să pierdem cu 10-0, dar nu este o tragedie. Ceea ce ne interesează este spiritul de echipă, ați dat totul pentru echipă, ați respectat adversarul, arbitru, adică niște valori care Barça... Deci pur și simplu nu ne deranjează. Am pierdut chiar și cu 8-0 sau nu mai știu, acum un an, bine, eram la început. Nu ne deranjează absolut deloc. Pe noi ne interesează să creștem oameni cu valori. Asta este, this is our target. Yeah. Very nice. Very nice. Really? Dar nu, deci nu sunt vorbe acasă. Da. Dacă este cineva din care ar vrea să ia parte la Academie, am vrut să știe audiența despre ce e vorba. Ok, acum, nu știu, mai menționează chestia așa din prezent, chiar acum, uitându-mă puțin pe Instagram, am văzut că ai intrat într-o mașină și ai ieșit dintr-o mașină și am zis, wow, ce fain, uite, Florin, nu știu, m-a plăcut așa ideea asta că făceai reclamă la mașină sau la brandul ăla și... Da, într-adevăr, am această colaborare cu... am un contract cu această concesionare din Brașov, care, cum îmi spuneam, parcă am vorbit cu tine așa înainte de a intra în live, direct, cum e lumea mică. Proprietarul acestei autoclas din România este un domn din Brescia, Enrico se numește, nu mi-aduc aminte numele de familie incredibil acum, și a fost o chestie care acum 3 luni de zile practic am început această colaborare cu ei. Mi-a plăcut foarte mult ideea de a transmite, de a fi această, să zic, ambasador acestui brand. E Volkswagen, este o mașină care mie întotdeauna mi-a plăcut. Mi s-a propus această colaborare, am acceptat și evident că de altfel am fost și la acest party de sfârșit de an la Brașov. E un oraș extrem de frumos, mie îmi place foarte mult acest oraș. Și iată, s-a legat așa printr-un prieten în comun pe care l-am, și mi-au propus, am dorit ca Florin Ducioiu să fie, de aici s-a născut, de aici am pornit această colaborare. Și evident că
transmit cât pot și eu anumite mesaje. Am o mașină, într-adevăr, nouă, această mașină Tiguan, care e hibridă, dacă nu greșesc. Eu nu prea mă pricep la mașini. Și da, fac anumite spoturi publicitare cu echipa mea, pentru că am și o echipă care se ocupă de imaginea mea și îmi place această latură, această abordare un pic ironică a mea, înțelegi? V-a schimbat cauciucurile, să aveți drumuri, nu știu ce, să fiți responsabili, să nu... Adică îmi place foarte mult chestia asta și Felicitări, da, felicitări. îmi place și, repet, îmi dă posibilitatea să mă duc mai des și la Brașov, pentru că, de exemplu, acum trebuie să mă duc la Brașov la ora o dată la 3 luni, mașina are nevoie de o revizie, sunt mică așa tehnologică, este o mașină plină de tot felul de nebunii tehnologice, nu mai înțeleg nimic, este de o comoditate incredibilă și am vrut, ei mi-au propus 2 mașini, Tiguan și Touareg. Când am văzut-o Touareg am zis, nu, mamă, e enormă, nu am nevoie pentru București de așa ceva. Și am văzut această mașină micuță, compactă, Tiguan, am zis, asta vreau pentru că e și electrică, pot să merg și în electric câteva sute de kilometri, mi se pare 130 de kilometri. Și am zis, e perfectă pentru mine. Și voilà, tot așa a fost. Tot așa a fost foarte repede. Da. Și am zis, am acceptat, am un contract cu ei pe termen nelimitat, în sfârșit, da, asta nu mai contează. Îmi place foarte mult, da. Și sunt Mi-a plăcut, responsabil, ți-am îți dai zis, mi-a seama, plăcut foarte atent. reclama. Da, Poate o postăm și aici în link, să lumea să vadă despre ce e vorba. da. Florin, am vrut să mai întreb încă o chestie și după aia mergem un pic în trecut, dacă îmi dai voie. Am vrut să întreb, Drag. eu mai de mult, nu știu, câteva luni în urmă, mă uitam, noi obișnuim să uităm la Ai Umor cu soția de câteodată, știi, Da. seara așa. Și într-o dată, uitându-mă așa mai multe show-uri, văd pe Florin acolo. Erai judge, nu? Da, Erai unul dintre... era un jazz, exact. Da, emisiune care am făcut-o, dacă nu greșesc, acum 2 ani, dacă nu greșesc. Da, am participat la această emisiune. Da, mie îmi place această lume un pic a spectacolului, a televiziunii. Am participat la mai multe emisiuni, îmi place foarte mult. Mi-au dat posibilitatea să apar în anumite emisiuni, transmisiuni de genul ăsta și nu puteam să lipsesc la umor. Am râs, deci am râs, nu mai puteam de râs și mi s-a dat posibilitatea, mi-a plăcut foarte mult. Dar da, până la urmă, targetul meu rămâne într-adevăr fotbalul, îmi place foarte mult ce fac nu vreau acum să fac publicitatea Antenei 1, în sfârșit cu Antena 1. Îmi place foarte mult ce fac cu ei. Da, deci, dar repet, adică sunt lucruri care nu le-am făcut, sunt lucruri care nu le-am făcut în trecut și mi s-a părut frumos să accept anumite invitații din partea anumitor televiziuni. ProTV, în sfârșit a fost acolo, dar cu Ai Umor am mai participat, da, la câteva Săriți de pe fix a fost, mai multe. O să mă vedeți, vă dau din casă, o să mă vedeți la Revelionul pe Antena 1, în care voi dansa. Voi dansa, în sfârșit, lucruri de genul ăsta. Da, e frumos, România, din punctul ăsta de vedere... O să căutăm, Florin. Da. Acum eu vrut să zic ce am vrut să... Am vrut să zic că eu mă gândesc că ei invită ca și juriu cineva care are sensul umorului și care cât de cât eu am observat că ea câteodată se mai leagă de juriu, face un roast. Da, se mai leagă. Eu n-am putut să mă leg, și-o dă seama... râdeam tot timpul. Așa este. Da, așa este. Nu mai particip acum pentru că semnând cu Antena 1 eu nu mai pot să mai apar mi se pare la ProTV. Și nu mai pot. Da, corect. Nu m-am vrut să zic că mă gândesc că ei au apreciat la tine sensul umorului care l-ai, probabil, și de asemenea, dacă cineva zice ceva de el și că e roast, am văzut asta, că unii mai fac roast, nu se supără și eu cred că e așa un compliment. Niciodată, că m-am râs m-au luat la mișto, dar în sensul, deci mi-a plăcut la nebunie, deci wow, deci da, și un băiat, nu mai mi-aduc aminte cum se numește acel actor, aproape toți, mi se pare câțiva sunt și actori, deci pur și simplu actori. Sunt actori și îți dai seama, sunt fantastici. Nu mi-aduc aminte numele lor,
Dar da, am stat, mi-a plăcut jocul, mi-am stat, pur și simplu am acceptat chestia asta. Evident că știam. Nu știam ce vorbesc de mine, dar am râs, am râs. Îți dai seama că s-au luat de mine că nu mai știu românește, că nu știu ce, că așa am râs, băi, da, asta da. Da, E ce vreau foarte să de zic e că asta denotă așa un caracter în care e ok să Dar nu mă bineînțeles, supăr repede că o zis. niciodată, Dani, nu. Bine, am ajuns la o vârstă, bine, în anii 90, în sfârșit, nu mai revin acum. M-a afectat un pic imaginea, pentru că, într-adevăr, nu vorbeam corect românește, aveam un accent ciudat, dar acum am o vârstă în care, crede-mă, sunt lucrurile. Din potrivă, mie mi-au făcut un mare avantaj. M-au făcut să fiu și mai simpatic, și mai celebru, și din punctul ăla de vedere, nu numai al golurilor pe care le-am dat la națională sau aventurile mele pe care le-am avut pe terenul de fotbal. Înțelegi? Da. Da. Voilà. Deci vreau să iei ca un compliment asta, mi s-a părut că a fost faină, uite, Exact. am zis că oamenii ăștia apreciază dincolo. So, anyway, bun, thank you for, așa, un fel de insight, am vrut să zic că m-am uitat și... Anyway, bun, acum am vrut să te întreb ceva legat de, să zic așa, de trecut, care poate mulți o mai auziți, dar eu poate avem în audiență care nu au auzit, pentru că sunt din America și chiar americani unii și așa mai departe. Am vrut să te întreb dacă, legat de când ai început tu să joci fotbal, a fost o împins de părinți sau cum ai ajuns să intri așa? Așa este, Dani, așa este. Împins de tatăl meu. Ba da, așa este. Bine, îmi plăcea fotbalul de mic, jucam pe stradă, evident, trăiam într-o epocă diferită față de astăzi. Dar da, era un pic, i-am mai spus, era un pic, eu sunt cel mai mic dintr-o familie de trei copii, dintre care 2 fete. Și tata mi-a povestit și evident că îl cred și mi-a zis, wow, dacă îmi zicea, mama mea a zis, wow, rămăsese evident mama gravă, lider și wow, n-aș mai vrea încă o fată, vreau un băiat să-l fac fotbalist. El era mare fan Dobrin. Și tata mi-a povestit asta. Și într-adevăr am devenit, era un băiat, am născut mama pe mine și a zis gata. Tata a zis gata. Și îți dai seama că un pic visul lui era de acela de a fi ca băiatului cel mic să devină fotbalist. Dobrin avea acest vis și el, ca fiecare om pământean. Și da, tata m-a dus la fotbal. Primul lucru care, la 8 ani, primul lucru care a făcut, m-a dus la fotbal. Inițial m-a dus la Steaua, am fost respins. Și după aia n-am înțeles de ce tata mi zic. Tata, n-am înțeles de ce m-a dus la Steaua, că noi locuiam în Colentina, foarte aproape de Dinamo. După care m-au respins la Steaua și m-am dus la Dinamo, foarte aproape de noi. Și acolo, da, acolo începe un pic... Acolo începe povestea mea de fotbalist, de la 8 ani, în sfârșit, un antrenor extraordinar care m-a luat atunci la copii și junior, Piți Varga, bine, lumea nu-l cunoaște, și de acolo, la 15 ani, saltul mare, să zic așa, saltul mare la Dinamo, să zic, Mircea Lucescu, care a revoluționat clar fotbalul românesc în acei ani, prin întinerirea echipei lui Dinamo în acei ani, și era noul val de jucători, printre care și eu, și restul e un pic, este istorie, Dani, Dar da, tatăl meu a fost foarte important din punctul de vedere. Evident, și mama m-a ajutat foarte mult, pentru că mi-aduc aminte de mama săraca. Veneam, îți dai seama, eu n-aveam mașină de spălat rufe, îmi spălea tot timpul tene și chinezești, aveam tricouri albe, trebuiau să fie impecabile, wow! Și săraca mi-aduc, deși mama, evident, a contribuit la creșterea mea, să zic, și da, mi-aduc aminte de multe. Tata mă ducea tot timpul, pe din soare, pe ploaie, n-aveam nicio problemă. Deci da, asta... Florin, acum tu jucai fotbal, nu știu, în curte? Unde ai prins dragostea asta? Am jucat Unde ajungi la Dinamo? Da, am jucat, deci nu jucam pe stradă, Dani. Eu vin dintr-un cartier aparent nu suburbie, în afara Bucureștiului. Nu în afara, este în București, dar e în afară un pic. Adică e un cartier ca Colentina, care e... Nu, e din București, face parte din București, dar e un pic în afară, cum ar veni, să zic, Okay. Și jucam pe stradă, pur și simplu. Jucam pe stradă, jucam la școală, era faimoasa minge de 35 de lei, care o luam tot timpul, o spărgeam, mai luam una. Și da, jucam pe stradă, îmi plăcea foarte mult, foarte mult.
După care, evident, tata a zis, băi, nu mai Ok. joci pe stradă și gata. Și de aici a început toată povestea asta. Da, da, am făcut probe și acolo, evident, și am trecut probele astea. Pe terenul 2, în sfârșit, lumea știe, la Dinamo, pe zgură, nu erau alte condiții, evident. Dar m-am dus tot timpul. Tot timpul mi-a plăcut, tot timpul, nu. Aveam grijă și să nu rămân repetent, să-mi văd de școală. Am fost un elev aparent bun. Aveam o medie de 6-7. După care ușor, ușor la liceu. Liceul 37 era un Acum liceu... vreau să zic că, Da. Florin, tu știi că, nu știu dacă știi, dar se zice că antreprenorii cei mai mari nu au fost ăia care luau 10. Acum Așa vorbesc este. în America. Au fost ăia de așa În de America, știu. 7. Am citit și Știi, eu și multe atunci, lucruri despre ele. da, în fine. Da. Da, Bine. în Da, fine, așa e, Dani. unii... Florin, am vrut să te mai întreb aici, sau în curtea ta sau pe stradă, mă gândesc că erau printre cei mai buni, dacă nu cei mai buni pe stradă, sau... Eu și jucam foarte des ani. Noi, bine, ora de sport era numai fotbal. La ora de sport, care era, școala o aveam foarte aproape de casă, jucam numai fotbal. Numai fotbal. Bine, evident, după aia am început să fiu mult mai disciplinat și pentru că m-am dus la Dinamo și aveam un program deja, aveam școală, antrenament. Nu mai jucam pe stradă, deja de la 10 anișori, 10-11 anișori, nu mai jucam pe stradă pentru că aveam antrenamente. Yeah. Și am început deja să fac adică lucrurile erau mai serioase, să zic așa. Și... Acum, să te întreb, ajungând la Dinamo, mă gândesc că era automat o disciplină în care trebuia să te încadrezi. Da. Au fost momente, poate mai țin de poate nu, în care ai zis, bă, lasă-mă că fac altceva, ce e aici să mă trezesc eu la nu știu ce oră? Nu niciodată. În ceea ce privește, nu. Îmi doream așa de mult. Really? Nu era ca astăzi, Danny. Deci puteai să faci maxim un sport să ajungi la mare nivel și să te realizezi în viață. În rest, nu. Uite și tu, în ziua de astăzi poți să devii antreprenor. Bine, era altă epocă, alt context social, politic. Numai prin sport te puteai realiza și am zis, vreau să devin fotbalist. I-am zis, tata, gata, continuăm. Nu știam, vreau să devin fotbalist. Nu știam dacă am certitudinea că devin fotbalist, pentru că nu aveam de unde să știu. Dar mi-am dat seama că devin un foarte bun fotbalist în momentul când Lucescu m-a luat la prima echipă. Când Amicea m-a luat la prima echipă, am zis, ok, gata. Am făcut deja un pas important în cariera mea. Acum intru în altă fază de dezvoltare a persoanei Răducioiu și a fotbalistului Răducioiu. Am fost foarte privilegiat și foarte norocos că l-am întâlnit pe omul ăsta, pe Nemicea. Deci Nemicea eu sunt recunoscător pe viață. Pentru că s-a ocupat și de educația mea. Am fost un pic copilul lui preferat, să zic așa. Eram ca un copil pentru el, totdeauna ăla preferat, știi? Întotdeauna cel care cum să zicem, Știu că nu vine în minte în momentul ăsta. Da, nu vine nici mie acum, deci, știi? Adică eram răsfățatul lui, știi? Răsfățat, da, Da, e bun. răsfățatul lui. Deci, da, Dani, da, pentru că mi-am dat seama cum pot să... Pentru mine, îți dai seama, la 15 ani, prima deplasare am făcut-o în Ungaria. Când am văzut Ungaria, am zis, wow, ce frumoasă țară, ce... După care, ușor, mergând cu echipa cu Dinamo, am fost în RFG, în Austria, zic, mamă, nu pot să nu devin fotbalist. Dar știi cum am început să dau de alte lucruri care nici nu venea să cred că le pot avea la 16-17 ani. După aia, evident, am fost favorizat de multe lucruri. Eu jucam la echipa Ministerului de Interne, la miliție. Deci, acum intrăm în altă discuție. Aveam lută pe vremea aceea, plecam din țară des, știi cum e, deci aveam țoale, știi că erai, nu, wow, am țoale, am blugi, deci am rămas cu chestiile astea în minte, știi? Și da, vedeam lumea, ceea ce nu vedeau oamenii de atunci, nu aveau posibilitatea să știi foarte bine un pic contextul ăsta social, politic, comunismul ce înseamnă. Intrăm în altă dezbatere aici, Dani. Dar, da. Vreau să te întreb încă aici ceva legat de subiectul ăsta. Părerea ta, cât din succesul unui jucător îi talent și cât e hard work sau disciplină? Da, Dani, ai zis o întrebare foarte frumoasă asta, foarte interesantă. Da, într-adevăr,
Talentul, acum să fac așa să-ți dau să zic așa, un procentaj, într-adevăr, fără disciplină, se zice, e o frază un pic place asta, o frază în latină care spune nu la victoria sine disciplina. Deci nu există victorie fără disciplină și fără hard work, cum ai zis tu. Foarte mult, nu știu, să dau un procentaj, un 80% poate, fără și auzi, acum pe bune, îți dau un exemplu elocvent, Ronaldo. Ronaldo, aici sunt două tipuri de jucători, acești jucători care au marcat o epocă incredibilă, Messi și Ronaldo, se vorbește, s-a vorbit, se va vorbi întotdeauna. Aici este, exemplul elocvent este de vorba de disciplină, de hard work, Ronaldo. Nu este talent. Talentul este pe cealaltă parte, în Argentina, este acest Messi, care cu acest talent, într-adevăr, eu nu zic că nu a lucrat foarte mult și Messi și nu a fost disciplinat, dar sunt total opuși. 80% cred că este muncă, disciplină, o continuă, o constantă dorință de autodepășire pe care trebuie să o ai pentru a reuși în viață, în orice domeniu de activitate, nu numai în fotbal. Eu cred Da, că foarte bine. fără hard work nu. Eu nu am avut talent, dar da, am și lucrat mult, am muncit mult pentru că nu puteam altfel să fiu foarte bun pe teren. Eu am avut talent, dar nu am avut un talent foarte mare, după părerea mea. Eu am adăugat foarte mult acest hard work, cum ai zis tu, pentru că fără el poate nu ajungeam la un nivel destul de bun, cred eu, la care am ajuns. Am vrut să Uh, punctez asta. Da, foarte frumoasă întrebare. Este o întrebare la care, într-adevăr, iată, vorbeam de puși, de copii, de tinerii noștri, hard work. Deci fără această duro lavoro, cum zic italienii, nu reușești în viață. Și în orice domeniu. Nu reușești, Dani. Chiar nu... Este o lege scrisă, după părerea mea. E ceva scris. Nu poți. Eu nu cred în așa ceva. Înțeleg? Nu cred. Uite, îți mai dau un exemplu. Gattuso, care nu a fost Gattuso, nu știu dacă vă aduceți aminte, marele jucător italian, campion mondial cu Italia 2006, jucător la Milan mulți ani. El, prin această muncă, prin această... era, să zic, minerul din mină. El extragea cărbune și îl dădea lui Kaká ca știi, să zic așa, lui Kaká, care să ducă Kaká să ducă treaba mai ușoară, mai easy. Dar Gattuso a făcut totul prin muncă, prin determinare. Calități indispensabile pentru a reuși. Pe bune, Dani, nu văd altfel. Eu așa o gândesc, așa... Și nu-mi schimb părerea. Um, eu am citit un scurt articol aici, nu știu dacă știi, în America s-a jucat MLS Cup, adică finala MLS, a fost Messi împotriva la Müller. Da. Și citeam puțin despre Müller. Bineînțeles că a câștigat Messi, dar citeam despre Müller și asta scria despre el că el nu a fost așa de cel mai strălucit jucător neapărat, dar a zis că întotdeauna a fost un hard worker și s-a plasat în locul unde antrenor avea nevoie cel mai mult și era, pur și simplu făcea echipa mai bună. Yeah. Exact, dar fără jucători Anyway. ăștia e indispensabil pentru a reuși. Exact, bravo, perfect, sunt de acord cu el. Da. Fine. Bun, să mergem un pic mai departe. Am vrut să te întreb ca primul debut în carieră de professional, ce a fost în mintea ta sau ce emoții, nu știu, cred că la Dinamo, nu? Sau unde ai intrat prima dată professional pe teren? Da, a fost la Dinamo cu ocazia unui meci, am mai spus, în ocazia unui meci cu Poli Timișoara. Era un mix de emoții, de frică, da, și de mulțumire, pentru că, wow, am îmbrăcat acel tricou lui Dinamo în anii aia, acei ani, să joc cu echipa mare. Am zis, nu, cu echipa, cu jucători de mare nivel în anii aceia, jucători care jucau la echipa națională, Cămătaru, eu știu cine era, era echipa lui Dinamo de atunci, care mi se pare 1 an sau 2 ani, da, cu 2 ani în urmă ajunsese în semifinala Cupei Campionilor cu Liverpool, pierdută. Deci pentru mine a fost un mix de sentimente, de o mestecătură
de multe sentimente pe care mi-aduc aminte. Eram foarte slab, mi-era frică, jucam cu Timișoara, jucătorii aia enormi, zic, mama mia, mă iau ăștia pe sus. Dar am jucat, cred că 20 de minute. Da, mi-aduc aminte de meciul ăsta, pe Dinamo, Florin, evident. Cred că aveam 16 ani, da, circa. tu știai că o să intri sau Poftim? știai dinainte că o să intri în Da, meciul știam ăsta și dinainte. joci? Știam de din moment ce da, oarecum ne-a zis, vezi că o să debutezi. Da, mi-a spus Neamicea la Săftica, de unde știi asta? Așa este, e o întrebare. Da, am spusese Neamicea, te-am convocat, evident, vei debuta, zic, bine Neamicea, aolo. Neamicea, ok. Mă uitam la el, ok. Nu știu ce am spus, dar eram foarte emoționat. Da, și de aici începe Acum aventura hai să asta mea. întreb, Am o poză. Da. ai o poză, ai zis sau? Sorry. Am o poză de când, ba da, am o poză și o să ți-o trimit eventual. De când am debutat, era în Te tricou rog, ar alb. fi Da, da. super. O să ți-o trimit, o să ți-o trimit. Da, da. Azi sau mâine ți-o trimit, pentru că o am în arhiva mea și o să-ți dau și exact și data în care am debutat. Este o dată importantă pentru mine, cum de altfel au fost mai multe, pentru că, clar, am avut o carieră așa un pic nebună, un pic atipică, dar totuși sunt până la urmă orgolios de ce am făcut. Anyway. Acum, Florin, vreau să revin doar cu un pic înainte de momentul ăsta și am vrut să întreb întrebarea asta, am uitat. Nu știu, ce s-a întâmplat în mintea sau dacă îți duci aminte, când ai primit, nu știu, telefonul, nu știu, poate ți-o zis în persoană, hei, ești chemat să vii să joci la noi, mă gândesc că la Dinamo. Da. Da, prima scrisoare în care zici, hei, ești invitat ca jucător professional aici, sau a fost un proces, sau ce s-a întâmplat în ziua aia? Eram curios. Ce-au zis părinții, taică-tu? Da, aici e o întrebare frumoasă. Părinții mai ales, pentru că ei evident, era un moment crucial pentru mine. Faptul că un copil de 16 ani din Colentina debutează la echipa mare al Dinamo, cum ți-am zis. Da, părinții mei, da. Tata cred că a venit la meci și tata era foarte orgolios pentru că a zis, băi, uite, totuși am reușit să-mi duc copilul, nu știu ce va fi, dar zicea, am reușit să-mi duc copilul la Dinamo și uite că debutează la 16 ani. Da, asta da. După care, da, un lucru foarte frumos a fost și eram la liceu atunci, știi? Și îți dai seama că a doua zi, mi-aduc aminte, la liceu 37 eram. Care era liceu de sportivi în Vatra Luminoasă, aproape de și este în continuare, bine, nu ca astăzi, este în continuare acolo lângă Arena Națională. Și îți dai seama, au felicitat și profesorii, mi-aduc aminte colegii mei. Da, a fost un moment frumos, măi, Dani, deci iată, totuși am reușit, Dinamo, care era o echipă extraordinară, Dinamo, bine, Dinamo cu Steaua, clar, dar da, asta datorită lui Nemicea Lucescu, îți repet. Deci, da, deci au fost Florin, părinții. nu știu, pe vremea aia, Da, nu știu, îți trimiau. Deci vreau să întreb când ei te-or semnat, să zic așa, în America așa îi spune, you got signed, să-ți trimite o scrisoare sau cum se proceda? Primeai un telefon? Mă gândesc că tu deja erai la echipa de junior și poate a da, fost un proces sau nu știu, a fost un zi în care ai zis, hei, Florin, ești chemat. Vreau să văd, într-un fel, visul tău s-a împlinit. da. Ce s-a întâmplat în ziua aia? Sau visul tău s-a împlinit când erai deja în academia lor și într-un fel nu mai prea conta așa de mult? Sau aia vreau să întreb? Adică, cum? Păi nu, Dani, deci Dacă lucrurile, eu oricum eram eu oricum antrenam cu echipa de tinere Speranțe. Adică eu eram la echipa a doua lui Dinamo, după care Neamicea din când în când ne lua și ne antrenam cu echipa mare. Ok, Ne lua la Săftica și ne am antrenam înțeles. cu ei. După care, în momentul când am văzut că rămân acolo, mi-am dat seama, gata, e clar că voi debuta. Nu, în ceea ce privește aia cu... Nu, n-a fost nimic vorba de... Nu, telefoane, bine, telefoane existau numai erau... Ba da, cred că, nu știu, cred că l-am sunat, nu mai știu dacă l-am sunat pentru că aveam telefon fix atunci, evident. Am sunat părinții și am zis, gata, mamă, m-a oprit în cantonament, sau mai ales cu tata, de fapt, vorbeam mai mult cu tata decât cu mama. Dar atâta s-a rezumat la chestia asta. Nu existau atunci rest, nu, cu scrisori, cu chestii de genul ăsta. De întreb asta, Da, întreb asta că în mintea mea, cel puțin asta e echivalentul la cineva care
nu știu, primește un telefon și zice, hei, ai moștenit 10 milioane de dolari, știi? Ah, Sau da, da. așa, un moment care, nu știu, nu dormi noaptea aia, nu ai N-am visat dormit, toată Dani, viața, oricum. poate umbli pe... Nu, n-am dormit, Dani, oricum în noaptea aia, pentru că, repet, a fost... uite, o să-ți trimit poza să vezi cât de slab eram. Eram totuși, wow, zis, mamă, gata, sunt la echipa mare, fac parte din echipa lui Dinamo, echipa mare. Și știam că ăla va fi începutul oricum, pentru că era inevitabil în 2 ani să devin mult mai puternic și m-am dezvoltat mai mult fizic și să joc cu o anumită constanță. Dar da, ce să Mhm. zic. So, Nu, so a zice că probabil momentul cel mai mare așa în care a fost ăla când pur și simplu te-o chema prima dată la Dinamo sau te-o acceptat după tryouts. da, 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 da. Asta da, absolut, absolut. Prima a fost la 12, la cât aveam? 8 ani jumate. Da, bineînțeles. Bine, eu Da. noi am devenit după aia campion național la Tineret Speranțe. A fost o finală, dacă mi-aduc aminte, cu Sportul Studențesc, înainte de finala Cupei pe 23 august. Era, nu mai știu cu cine a jucat Dinamo atunci, dar noi am câștigat acest... Am și acolo poze, medalia de campion național la Junior Speranțe se numea. Și jucasem deja în fața 40.000 de spectatori, că erau deja venise lumea atunci. Se obișnuia să se facă înainte de finala Cupei. În anii comunismului se disputa finala Tineret Speranțe sau ceva de genul ăsta. Și se jucau cele mai bune echipe de juniori. Și eu deja știam un pic, eram în atmosfera lui Dinamo atunci, dar nu jucasem la echipa mare. Am înțeles. Dar da, nu. Am înțeles. Aha, ok. Pozele Da. mă face să mai retrăiesc, Bun. Acum Da, scuză, da. Da, într-un fel, eu sunt pe partea asta așa mai umană. Da. Unii sunt așa foarte dotați cu fotbalul. Am și eu un pic habar, dar nu pot să zic că nu sunt statistician, să le știu. Sunt mai mult așa, mă interesează partea asta umană a lucrurilor. Deși îmi place fotbalul foarte mult, don't get me wrong, știi? Bun. Am vrut să te mai întreb aici, câteva întrebări care le-am întrebat și pe Adi de-a lungul anilor și eram curios așa. Vreau să întreb, când iese o echipă la pauză Da, și antrenorul, nu știu, mă gândesc că mergeți în vestiar, dacă... da. Eram întotdeauna curios, ok, merg ăștia, deja ei poate pierd, nu știu, 2-1 sau cât o fi. Ce se mai poate schimba acum? Ce contează ce mai zice antrenorul? Și vreau să întreb, se poate schimba? Este un impact care se poate înleva? Cât de important e pauza aia? Foarte mare, mai ales când echipa e în dificultate și atât în dificultate cât și, atenție, și cealaltă parte, momentul când câștigi și sunt ca în viață, lucrurile ies bine sau lucrurile sunt proaste. Adică momentul când, da, e un impact foarte mare, mai ales în momentul în care pierzi și că pierzi meciul și ești la pauză cu 1-0, te conduce adversarul 1-0 sau 2-0 și mai la fel când echipa joacă și prost, deci e un dezastru total. Contează foarte mult impactul antrenorului și ceea ce îți spune și ceea ce tu reușești să conștientizezi în momentul de față ce spune el. Da, are un impact foarte mare. Evident, fiecare antrenor are modul lui de a vorbi propriei echipe, de a interacționa cu ei. Mie întotdeauna am avut antrenorii care au folosit un ton autoritar, dar nu prea violent, să zic așa. Adică nu mi-au plăcut antrenorii care țipau foarte mult. Adică fiecare jucător în parte are propria personalitate și îi conștientizează în mod diferit, să zic așa, ceea ce spune antrenorul. Dar contează mult, după aia contează ceea ce tu n-ai făcut bine și încerci să n-ai. Băi, nu se poate să pierdem cu 2-0. Hai să ne unim, hai să încercăm să facem lucrurile în mod diferit. Așa în vorbe pare ușor, dar nu... E foarte greu să intri în subconștientul a 11 creiere, oameni, știi, care joacă pentru echipa aia. După aia, pe de altă parte, mare atenție și când câștigi, să nu o fie o anumită relaxare. Deci antrenorul întotdeauna încearcă să te țină un pic să spună o anumită presiune oricum. Că câștigi sau, evident, când nu câștigi, îți spune o presiune mult mai mare. Dar și când nu câștigi, și când câștigi,
Mare atenție, nu ne relaxăm, continuăm să dăm goluri, continuăm să ne facem viața ușoară, meci ușor dar lucrurile, într-adevăr, sunt foarte complicate când echipa ta pierde și că simți că nu mai poți remonta, să zic așa, scorul. Acolo e vorba de empatie. Cu cât antrenorul este mai empatic și reușește să intre în mintea acestor oameni, cu atât eu zic că e o calitate rară, care puțini antrenori o au. Neamici a avut-o, într-adevăr. Faptul cum se exprima și cum vorbea, ne explica, într-adevăr, și pe tablă, pentru astăzi nu mai sunt table. Mai sunt, dar bine, acum e cu totul altceva. Dar da, Neamicea, da, din punctul ăsta de vedere a fost un adevăr maestru. După care el, la un moment dat, antrenor mai și ies, rămâne antrenor secund, antrenor de portari, și după care, evident, fiecare jucător, eu vorbesc cu mijlocașul, dăm pasa așa, apărătorii vorbesc, ce nu merge, hai să încercăm să fim mai... Adică sunt niște detalii foarte importante. Trebuie să fie această uniune, mare uniune între antrenori și jucători și da, mai ales între jucători. Pentru că și jucătorii, mai ales cei importanți, acei faimoși antrenori care sunt pe teren, m-a fost Andone pe vremea mea, m-a fost Renni, care era un jucător extraordinar. Eu vorbesc de perioada la Dinamo, evident, după aia am avut și alți mari jucători, nu mai zic de Barezi și aia, deci acolo, dar și aia sunt foarte important, două mână de ajutor enormă antrenorului, știi? Deci e o dezbatere foarte amplă aici. Lucrurile nu cred că s-au schimbat, pentru că nu s-a schimbat nimic în relațiile de joc. În relațiile de joc și în relațiile interumane. Nu s-a schimbat nimic, după părerea mea. Tot așa e, nu, cred că s-a schimbat absolut nimic. Poate mai mare presiune. Era o întrebare. Deci era o curiozitate din partea mea, că mă gândeam, ok, ce contează că e pauză, ce se mai schimbă? Dar uite, vreau să te întreb. Contează enorm. Se poate... Contează enorm. Intri cu altă abordare, intri cu altă... Nu, contează enorm. Contează enorm, într-un sfert de oră încerci să pui... Eu repet, mai ales când pierde echipa, atunci sunt probleme foarte mari și încerci să înțelegi cum putem întoarce rezultatul, prin care abordare, prin ce stil de joc, cum jucăm, cu apărarea mai avansată, jucăm tot așa pe contraatac, ne denaturăm jocul. Sunt foarte multe lucruri. E vorba de antrenorul care trebuie să transmită asemenea lucruri. Lucru foarte complicat. Foarte complicat. Da. Înțelegi? Bun. A doua curiozitate care aș vrea să te întreb pe tine, și eu am întrebat și pe Adi asta, dar anyway. Vreau să te întreb, cât de mult contează dacă joci acasă sau în depărtare, sau dacă contează? Că mă gândeam, dacă joci și ești bun sau echipa e bună, ești professional, tu deja intri în modul ăla de joc și nu mai contează, nu știu, e o întrebare probabil așa mai naivă, dar eram curios, ce zici tu? Bine, Dani, clar că ai un anumit avantaj când joci acasă, nu descoperi apa caldă, joci acasă în fața 50.000 de români sau 50.000 de suporteri al lui Brescia, Milan, contează mult. E o presiune enormă. Nu zic că nu este presiunea și când joci în deplasare, pentru că oricum trebuie să obții un rezultat favorabil. Dar presiunea este foarte mare. Contează foarte mai mult să joci evident, nu contează, scuză-mă, ai un anumit avantaj, clar, din putere psihologic față de adversar. Presiunea e mai mare și către arbitrii, pardon. Da, contează mult. Eu, paradoxal, mi-a plăcut mai tot timpul, pentru că eram mult mai motivat, nu știu de ce, pare paradoxal, când jucam în deplasare. Deci eu de asta spun, acum, mamă, deci pe mine e faptul ăsta acum cu puștii noștri, eu nu numesc puști, echipa națională a României, care sunt niște copii, așa îi numesc, care au posibilitatea să joace împotriva unui stadion de 50.000 de turci, ostil. Va veni probabil președintele Erdogan, nu știu. Mamă, deci pentru mine asta este un stimulent enorm. Deci eu așa eram. Mi-aduc aminte Cardiff. Deci când am intrat la Cardiff, aveam nevoie de și un egal sau și de victorie, evident, ei au nevoie de victorie. Am jucat împotriva 50.000 de galezi. Era o atmosferă teribilă.
Și zic, mamă, ce mișto! Bine, mi-era frică, adică mi-era un pic frică, evident. Doamne, dacă pierdem aici, nu ne calificăm la mondiale. Deci pe mine asta m-a stimulat întotdeauna. Faptul că să lupt împotriva numai adversarului, și a 50.000, să le fac așa, știi? Deci, da, asta m-a stimulat foarte mult. Eu am fost un pic atipic din punctul ăla de vedere. Am reușit Deci în asta se anumite... leagă de întrebarea. Da. Poftim? Că se leagă de întrebare, că într-un fel, dezvoltând întrebarea în mintea mea, m-am gândit că, de fapt, asta era întrebarea. Publicul face diferența? Că e Face pro diferența. sau te uite? Face diferența, da. Dar, Dani, crede-mă, în ziua de astăzi, mai mult decât niciodată, jucătorii au ajuns la o anumită experiență, și au această stăpânire de sine care nu mai sunt cum era odată, cred, zi să intre cu frică, nu mai este așa. Adică sunt la un nivel așa de mare încât uh, nu se temă, nu au acea mare teamă de public. Da, poate influența publicul întotdeauna un pic o decizie a arbitrului. Dar în ziua de astăzi ai văzut, avem această VR și ai văzut că lucrurile sunt destul de clare. Dar publicul, da, e totuși e un element important pentru a împinge echipa către victorie. Uh, Da, evident că și mi-a plăcut să joc. Ai văzut, am jucat de atâtea ori în România cu 40-50 de mii de români. Am jucat și noi și mi-aduc aminte multe meciuri pe Ghencea. Punea o presiune enormă, apropo, asupra asta zi adversarului și a arbitrilor. Vorbesc de anii aceia, 90, 80, bine, 90, da. Deci, imediat după Revoluție. Eu vorbesc de echipa națională. Am vrut să întreb, mă gândesc că următorul mare pas, acum eu nu știu exact în care timp s-a întâmplat, a fost când te-ai transferat din România să joci în altă țară. Da. Uf. Nu știu exact, a fost după Imediat după World Revoluție. Cup sau înainte? Da, după World Cup. Exact, Dani. A fost după World Cup, a fost prima mea echipă, da? A fost fantastic. Deci eu nu puteam să refuz, Dani. Era un moment în care toată lumea, toți fotbaliștii doreau să meargă în Occident. Jucasem tot timpul în Occident cu echipele românești. Știi foarte bine, România a devenit o țară democratică, în sfârșit. Nu mai intru în detalii de astea de ceea ce privește deschiderea României către o țară democrată, în sfârșit, democratică, către Europa. Da, n-am ezitat o secundă și am semnat imediat după World Cup cu AS Bari, o echipă în Serie A, în campionatul italian, o echipă de care, între ghilimele, m-am îndrăgostit imediat pentru că am avut posibilitatea să jucăm câteva meciuri în grupa din World Cup 90 și ce să zic, m-au curtat, între ghilimele, această echipă. Faimosul director sportiv Franco Ianici, un om extraordinar. Familia Matareze, care era proprietară acestei echipe. Și da, publicul, și evident că nu pot să uit niciodată și că asta m-a determinat să semnez, acel banner la primul meci cu URSS, jucasem atunci, câștigasem cu 2-1, 2-0 mi se pare, cu 2 goluri al Lăcătuș. Era un banner foarte mare, Răducioiu Bari te am. Ce era să mai fac? Spunem și mie. Răducioiu Bari te iubește, te vrea, te dorește, ce să mai... Se vorbea deja de mine. Erau două echipe care mă doreau cu orice preț. A fost AS Bari, care până la urmă semnez cu ei, și Anderlecht, echipa cu care eu jucasem de vreo 2 ori împotriva lor, cu Dinamo, în epoca comunistă, și ne-au eliminat de 2 ori, dacă nu greșesc. Mi se pare, da, de 2 ori. Și antrenorul de atunci, Ademos, care e un antrenor olandez, îi plăcea foarte mult de mine, în sfârșit. Și până la urmă am ales cel mai frumos fotbal din lume, cel mai dificil. Nu a fost simplu deloc, dar nu are importanță. Și da, deci astea au fost elementele care m-au convins să semnez pentru Italia Bari, o țară latină, o țară la care mă uitam tot timpul la televiziune, o țară care îmi plăcea foarte mult limba, cultura, deci nu regret nimic. Da, într-un fel tu, nu știu, ai știut, te-ai gândit că, hei, de aici o să ia... Mă gândesc că după ce ai dat grămadă de goluri o știu că o să iasă ceva... Sau nu știu, te-ai așteptat sau ai știut? Știam, Sau a fost un șoc, așa, un surpriz?
Da, bine, a fost n-a fost simplu adaptarea, Dani, pentru că eu nu știam ce înseamnă să fiu într-o echipă profesionistă, pentru că eu jucasem la Dinamo. Chiar dacă noi, Mircea, încerca să, să, să făcea toate eforturile pentru a fi o echipă profesionistă, dar nu ne puteam compara cu echipele, cu putența de atunci a echipelor occidentale. Și am avut dificultăți în m-a ambienta, să zic așa, adapta mai mult metode de antrenament din Italia. Am avut mâncării, modului de a trăi acolo, limbii, bineînțeles. Poate lumea nu prea știe, dar eu nu vorbeam foarte bine italiană când am semnat cu ei și atunci, ca să vedeți cum erau, ce viziune aveau italienii și în aceea 90, familia Matareze, Vincenzo Matareze se numea președintele, o familie de mare antreprenori din Bari, de constructori, în sfârșit, de autostrade, de hoteluri. Îmi angajase un traducător, un traducător, un băiat Gigi, un băiat din București, cu care am mai văzut în anii trecuți și chiar m-am văzut recent cu el, pentru a învăța limba italiană cât mai repede. Îl aveam peste tot, nu numai la toaletă nu-l aveam, sau la sub duș. În rest îl aveam tot timpul lângă mine. Tot timpul era în vestiar, când Salvemini, antrenorul de atunci, și venea peste tot cu mine, în orice deplasare, și în vestiar îmi traducea ce spunea Salvemini. Vezi că trebuie să faci asta, trebuie să te duci în partea dreaptă, trebuie să te duci la zid, trebuie să te duci pe partea, să te demarci în zona respectivă. Îmi traducea orice. Până evident am învățat. L-am avut un an de zile. Și după aia, evident, după aia s-a întors acasă pentru că începusem să învăț destul de bine italiană. Deci am avut și eu probleme de adaptare, nu a fost așa simplu, deci. Dar, da, experiență frumoasă. Dacă îți amintești cum a fost așa prima dată când ai intrat pe un stadion în străinătate, probabil mai mare ca în România, sau... Acum, eu îmi dau seama că am sărit peste momentul mondial. Da, pe bine, eu am ajuns pe stadioane foarte frumoase, adică am jucat pe stadioane frumoase și mai mari ca... Bine, atenție, stadionul 23 august, atenție, era foarte mare, dar în Occident, da. Huge, am jucat cu Dinamo. Am jucat cu Dinamo, stai puțin. La Anderlecht, bine, nu era un stadion foarte mare, de câteva ori la Anderlecht. Am jucasem un pic și cu echipa națională de tinere, nu. Dar cu Dinamo jucasem la anumite stadioane, nu foarte mari, adevărat. Dar evident că momentul culminant a fost mondialul din 90. Aia, da, a fost pentru mine, da, să joci pe stadion San Nicola la Bari, am jucat la Genoa, băieții au jucat după aia la San Paulo, cu Napoli, eu nu am jucat, acel faimos 1-1 împotriva lui Maradona. Da, acolo deja, gata, eram deja la nivel foarte mare. Yeah. Orice apariție pe marile stadioane are un impact incredibil. A avut un impact incredibil. Fiecare dată când mă duceam la San Siro, pentru mine era ceva, nu mi-e să cred că joc la San Siro, că jucam cu Verona, că jucam cu Bari, că am jucat cu Brescia, deci San Siro pentru mine a fost ceva unic. Dar nu am cuvinte să exprim să joci pe stadionul ăla. Deci da, dar până atunci, până în mondial, nu jucasem pe mari stadioane, dacă nu greșesc. Am jucat la Atena, da, pe stadionul olimpic cu Panathinaikos în 88, dacă nu greșesc. În rest, nu am jucat pe stadioane foarte mari. Cu Dinamo vorbesc cu Cupa Cupelor, pentru că noi jucam în Cupa Cupelor. După aia, echipa națională, eram aparte, dar nu pe stadioane foarte mari. Da. Și acum, să zic, trecând la etapa asta de World Cup, în care ai ajuns să dai golurile și așa mai departe, dacă îți amintești, cum a fost să intri, în primul rând acolo erai, nu numai că era mare stadioanele, dar urmăreau meciurile milioane de oameni. Nu știu, era diferit sau era ca ori meci? Nu conta. Nu, diferit. Dani, este deci un campionat mondial, cum pot să spun, este chintesența, este examenul suprem pentru fiecare jucător în parte. Chintesența fotbalului, suprem. Deci nu există lucru mai frumos decât să joci pentru o echipă, pentru propria țară la o cupă mondială. Sunt peste 4 miliarde, nu știu, de oameni care se uită la acest eveniment.
unic în felul lui. E adevărat, eu jucasem campionatul mondial în 90, dar 94 este într-adevăr consacrarea mea ca, să zic, ca fotbalist de foarte bun nivel. Deci vreau să subliniez faptul, și am mai spus de atâtea ori, nu pot să uit niciodată faptul că eu am semnat cu Milan cu un an înainte, pregătirea extraordinară, pregătirea psihofizică, acel nivel mental la care Milan m-a adus și a contribuit să fac acest campionat mondial extraordinar. Eram extrem de sigur pe propriile forțe, eram foarte bine antrenat, deși eu nu jucasem foarte mult la Milan. Mare merită l-are Milan, AC Milan. Eu nu am să uit niciodată ce au făcut oamenii ăștia pentru mine. Faptul că m-am antrenat cu cei mai mari jucători din lume a contribuit foarte enorm la succesul meu personal, să-l numesc așa, faptul că am dat 4 goluri și bineînțeles că am reușit am contribuit să duc echipa României prin munca băieților, nu, doamnă, nu numai a mea, evident, la aproape la câteva minute de semifinala pe mondial. Dar nu, este ceva unic, deci nu pot să uit. Florin, în 90. Poftim, Deni? În 90, scuze, eu nu sunt așa de familiar cu 90 când a jucat, m-am făcut familiar cu 94, că am fost și par. Vreau să te întreb, în 90 ai dat gol? Nu știu exact care-i... 90, nu am dat gol, a fost aveam 20 de ani, nu am jucat bine, am jucat 3 meciuri, dacă nu greșesc, da. Am jucat 3 meciuri, da, 2 meciuri, primul cu RSS, și după aia am jucat cu Camerun, după care am jucat optimile de finală cu Irlanda, dar pierdem la 11 minute, incredibil, ce coincidență. După 4 ani pierdem tot la 11 minute cu Suedia. Nu am jucat deloc bine. Right. Ca bine, eram tânăr, nu aveam foarte multă experiență, m-a copleșit nivelul. Din punct de vedere mental, nu eram așa de bine pregătit și m-a copleșit acest World Cup 90. Nu eram așa de matur. Îți dai seama, oriunde ar fi omul ăsta în ceruri, îi mulțumesc enorm pentru că a avut mare încredere în mine și mi-a dat posibilitatea să joc. Dar nu, 90 a fost un premergător, să zic așa, un mondial care m-a făcut să fiu mai matur, să înțeleg ce înseamnă competiția după 4 ani în Statele Unite. Am înțeles multe lucruri atunci, dar, repet, nu a fost deloc. A fost un campionat foarte slab din partea mea, din punct de vedere al prestațiilor mele, adică meciurilor care le-am poate da, cu RSS primul meci am făcut câteva faze interesante ca atacant, am dat 2 pase, dar nu, nimic mai mult. Da. Oricum, ai zis foarte bine că oricum te-a pregătit mult experiența ta în străinătate, probabil they were confidence, cum zice în engleză, era diferit. Da, absolut. Absolut. So primul gol care l-ai dat în 94, nu știu exact în ce stadion era, dar știu că cea mai cunoscută e aia, nu știu, în LA, mi se pare. Da, exact. Și vreau să te întreb dacă de-a lungul anilor, nu știu, când te trezești noaptea, câteodată visezi pasa sau nu știu, te vezi pe teren, eram curios, cum vezi tu treaba asta? Nu, recunosc. Mă uit mai tot timpul pe YouTube, nu pot să nu mă uit la golul meu, pentru că am mai spus de atâtea ori, este primul meu gol, era visul meu de copil să dau primul gol, am mai spus, eu când aveam 12 ani, am mai spus asta, de asta spun, mă copii, trebuie să aveți un vis și faceți tot posibil să vi-l îndepliniți. Nu e ușor, știu, dar măcar încercați. N-ai să-l îndepliniți. Cu ajutorul părinților, cu ajutorul antrenorilor, nu știu. Dar la 12 ani, pe bulgar, pentru că noi în România nu vedeam campionatul mondial din Spania în 82, mi-a plăcut foarte mult un jucător care, din păcate, nu mai este, să zic, printre noi, marele jucător Paolo Rossi, care a fost și golghetor acelei ediții. Când îl vedeam pe acest jucător, m-am îndrăgostit de el, wow! Și aveam 12 ani și mă duceam la vecini să văd la bulgari meciul ăsta, meciurile campionatului mondial. Și mi-a plăcut de Italia, evident, că a câștigat campionatul mondial. Și vedeam acest Paolo Rossi cum dădea aceste goluri incredibile și a zis, mamă, ce mi-ar place, ce aș dori. Aveam 12 ani, deja începusem și eu, evident, să joc la Dinamo, eram la grupa de puști, în sfârșit.
de junior și am zis, mamă, ce aș dori să dau și eu un gol la mondial. Și uite că a fost posibilitatea 90 și n-am reușit, pentru că din neexperiență, din mai multă timiditate, din mai multă din mai multe considerente, iată reușesc în 94 să-mi îndeplinesc visul. Să dau nu 1, 4 goluri, zic, nu pot să cred. Deci da, asta este. Asta înseamnă să creezi, într-adevăr. Am fost și norocos, am spus, am fost și ajutat, dar și eu am făcut partea mea, să zic, mi-am făcut partea mea, adică și eu am făcut ce am putut să... Deci tu zici că într-un fel sunt momente în care retrăiești clipele alea, nu știu, pasă. Nu? Absolut, Dani. Absolut. Mă uit pe YouTube tot timpul. Eu mă uit la golul meu. Golurile mele, eu mă uit. Dar numai la mondial. Nu prea mă uit la meciurile, la golurile care am dat. Bine, un pic la mine am dat puține. La Spaniol am dat câteva. La național am mai dat și în preliminari, da. De exemplu, acum un lucru interesant a fost echipa mea care a zis, măi, Florin, dar totuși trebuie să postez. Am postat primul meu gol la națională, care a fost în 90. Vine să crezi, pe Instagram-ul meu, împotriva lui San Marino, dar un gol așa de urât, pe 23 august, erau vreo 50.000 de spectatori. Am bătut cu 6-0, dacă nu greșesc, și e primul meu gol la națională. Și am zis, hai mă să-l postăm, dar dai seama că la anul o să postez din nou golul meu la mondial, în sfârșit. Vedem, avem mai multe surprize. Da. Deci, da, deci acum îmi dau seama că e prima dată cupa în America de atunci sau mai fost, nu mai știu exact. Dar oricum, prima dată când România se joacă în America, zic. Da, absolut. Da. Da, clar. Deci chiar e returul sau cumva. Florin, am mai vrut să întreb o întrebare. Așa, care e favoritul tău gol, punând deoparte faptul că e la mondială, doar golul de care ești cel mai mândru din cariera ta, care o ții minte sau, nu știu, a fost așa, mai complicat ca altele. Deci nu legat de prestigiul golului, pur și simplu atletic s-a părut cel mai tare gol. Mă, Dani, eu cred că tot mă duc, pentru că are legătură cu ceea ce am trăit, cu dorința mea de copil, de a marca. N-am decât nu pot să uit primul gol la mondial. Deci, dar primul gol la mondial, nu există altceva mai prețios pentru mine. Așa, da, putem să zicem primul gol la național, dar pentru mine, da, ok, îl dădeam mai devreme sau mai târziu, dar n-a fost un meci cu San Marino, un meci de preliminari, nu era, dar primul gol de la mondiale pentru mine ăla rămâne momentul culminant. Deci, unforgettable, you know? No, deci nu pot. Ce să... M-am gândit că poate ai dat un scissor kick și nu l-am văzut eu sau așa peste cap. Nu, după aia, da, m-aș duce și... Aș spune că eu am dat decât un singur gol pentru Milan Champions League. Eu n-am dat niciodată un gol în Champions League. Milan mi-a dat posibilitatea să joc Champions League, că nu jucasem până atunci. N-am avut cum, pentru că după aia am plecat în Italia și am jucat la echipe provinciale, echipe care luptau pentru retrogradare. Mă semnesc cu Milan și pot să zic că golul cu Porto, victoria cu 3-0 pe 1 decembrie, dacă nu greșesc, în 1993, primul meu gol cu Milan, adică primul gol în Champions League. Nici pe ăla nu-l uit. Evident că mi-e rușine să spun, e singurul gol care l-am dat, adică cu singurul care l-am dat în Champions League cu Milan, pentru că era alt context și acolo, nu puteai să joci mai mult de 3 străini, în sfârșit. Dar nu, clar, primul gol cu Columbia, mondialul 94 pentru mine. Tu conștiințiezi, să mă gândesc, că tu faci parte din un grup așa de mic, de poate pe globul ăsta, nu știu, undeva la, nu știu, ca elit, cine a ajuns să joace în mondială sau să joace în Champions, să dea și gol. E un procentaj minuscul, I mean, huge. Faptul că, da, într-adevăr, eu nu m-am dat seama, într-adevăr, sunt primul jucător care joacă în cele 5 campionate din Europa, cele mai importante, și marchează. Asta e așa un record, e adevărat, mă face să fiu mândru. După care, e adevărat, am postat eu acum, mi se pare, un an, n-am știut că sunt primul jucător care, de fapt, marchează în fazele finale a unui campionat mondial, într-un meci, în cele 3 faze a unui meci, adică în 90 de minute, în prelungiri și în penaltiuri.
și eu am fost primul, adică am dat gol cu Suedia în primele 90 de minute, dau gol în prelungiri și dau și în penaltiuri. După care a venit după mine, îți dai seama că sunt, mamă, îți dai seama, nu crede, mamă, îți dai seama ce performanță. Evident, după aia m-au egalat între ghilimele Mbappé și Messi. Îți dai seama ce... Dar eu am fost primul. Anyway, da, e așa Ai ca... fost primul, Da, extraordinar. primul cu Suedia, da. Oricum ești într-un grup Restrâns, da. foarte tare, știi, Da, istoric. da. Da, Dani, da. Auzi, am vrut să-ți spun, Ce să spun? Florin, legat de social media, vorbeam noi mai devreme un pic, mă gândeam că i-ar place, eu zic, la audiență să ai așa pe Instagram, poate unde arăți golul tău și tu îl comentezi în timp ce Da, o să e pe facem asta. ecran. Clar. Ar fi super. Hei, un fel de insider în spate la ecran. Uite aici ce gând... Nu știu dacă ții tu minte toate, dar... Cred că lumea ar fi interesat de așa ceva. O să fac asta. Am gândit când o să fie mondialul, să ne apropiem de mondial și am niște câteva surprize și pentru, hai să zic, pentru fanii mei, pentru followers, și pentru mine însumi, pentru mine și pentru apropiații mei. Am niște surprize frumoase, vreau să vezi, o să pregătesc ceva și pe teren, să vedeți. Da, o să lucrez cu echipa. Abia aștept. Hai să vezi, e mișto. It's funny, it will be funny, you know? Hai să vezi, știi? Abia aștept. Bine că am ce să povestesc, Navi, asta e cel mai important. Altfel era un pic trist. Da. 100%. Acum ne apropiem așa spre sfârșit. Am vrut să te mai întreb 2-3 lucruri. Eram curios, poate așa un advice pentru cei care te ascultă și sunt în domeniul sportiv. Cum gestionai tu presiunea miilor de oameni care se uită sau poate pur și simplu a părinților care așteptau lucruri mari? Da, într-adevăr, Dani, sunt mai multe... Am mai spus, e un mix de sentimente pe care le trăiești și gânduri de ale tale, să nu te dezamăgești pe cei dragi, pe tine însuți, Bine, aici sunt două lucruri diferite. Unul e când erai la echipa de club, la fel te gândeai, dar mai ales la echipa națională, că acolo la echipa de club aveai fanii tăi, era un oraș, erau antrenori, era mediul ăla din unui oraș ca Brescia, Verona, dar la echipa națională e cu totul altceva, sunt milioane de persoane și acolo e mai complicat. Da, să nu dezamăgești, să încerci să câștigi meciul, pentru că oamenii vor învingători pe teren, nu vor perdanți, nimeni nu vrea. Nu, și mi-era teamă un pic așa, când pierzi, știi cum e, ai așa coada între picioare, mamă ce fraier am fost, mamă ce așa, și când câștigai era cu totul altceva, evident, aveai o stare de spirit și zic, wow, am reușit, eu am dezamăgit pe oamenii ăia. Bine, nu stau să-ți mai povestesc acum ce am trăit noi în America, în țara în care ți-a dat posibilitatea ți-a dat posibilitatea să trăiești incredibil, nu? O țară extraordinară, America. Zic că ce am trăit noi prin aceste videocasete, care tu știi că ai fost cu noi acolo, să vină ca videocasete prin ambasadă, să vadă câtă lume ieșea în stradă în urma acestor victorii pe care noi le-am înșiruit un pic în America. Deci, da, mai multe gânduri așa, dar îndeoseb pe mine mă îngrijora într-adevăr ce spuneau lumea, da, un pic, să nu-i dezamăgesc pe ei și pe apropiații mei. Cu mine, da, și eu la fel, era o luptă între mine însumi, nu? Băi, fraierule, fă mai mult, încearcă să do your best, nu? Fă ceva mai... Deci, da, cam astea erau gândurile mele, știi? De a nu dezamăgi. Și ca în viață, Dani, știi cum e? Ai venit cu o notă proastă, știi? Cu mama și cu tata și când era... ești dezamăgit, băi, de ce n-am făcut mai bine? I-am dezamăgit pe mama, pe tata, nu știi? Deci cam așa ar fi și ca fotbalist, cum am trecut pe momentele alea, știi? Dar se schimba datele probleme când era vorba de România. Nu vreau acum, dar sunt sincer, dar suntem 20 de milioane, cât eram acum mai puțin, oricum. Asta e sentimentul, cred, de care fiecare jucător îl trăiește, cred eu, de nu a dezamăgi mai ales oamenii din propria țară. Mamă, și când te întorci victorios, gata, ești
ai lumea la picioarele tale. Știi? Cam asta e, după părerea mea. Yeah. Eu așa o văd. Acum, așa Yeah. gândesc în momentul de față și așa gândeam atunci. Și da, momentul foarte, foarte frumos, într-adevăr emoționant, da. Sincer, când mi se cânta imnul. Mamă, deci pe mine, deci mă luau niște chestii. Dar eu nu eram, mai văzut, noi nu eram așa, chestia asta cu mâna pe inimă, pe mine lucrurile astea mie nu-mi plac. Eu eram foarte, foarte concentrat și mă uitam tot timpul sus la cer și eram cu mâinile în spate și eram în lumea mea. Dar asta m-a emoționat foarte mult cu imnul, da, cu imnul, wow, zic. Nu există Da. sentiment mai frumos și emoție mai mare pe cuvântul meu de onoare, deci nu există. Nu există. Mai ales că avem și un mim chiar foarte frumos, după părerea mea. Eu când mă merg, pe mine mă iau fiorii. Când eu am mers și la meciul recent, la meciul cu Austria, m-au luat fiorii. Deci când am bătut pe 1-0 pe Austria, m-au luat fiorii. Zic, wow, ce-ar vrea să fiu și acolo. Și tot stadionul care cânta. Deci, noi nu am avut asemenea privilegiu, din păcate. Era mai, da, în anumite momente, dar nu ca astăzi. Știi? Da și nu. Adică să meargă lumea în străinătate la meciuri sau nu? Asta nu. Da, când jucam în România era plin stadionul Ghencea sau 23 august, da. Se cânta, da, ok. Dar asta cam ce au avut băieții în Germania anul trecut, da. Nu anul trecut, da, acum 2 ani. Acum 2 ani. Cu 2 ani, Da, acum 2 ani. Da. Da, spun. Și asta se leagă într-un fel de următoarea întrebare. Cum crezi că s-a schimbat fotbalul comparat cu când jucai tu? Da, s-a schimbat, Dani. Dacă s-a schimbat. S-a schimbat, Dani, din multe puncte de vedere. Evident că tehnologia este parte integrantă din viața noastră și în sport. Și da, aici s-a schimbat pentru că fotbalul un pic, eu am avut privilegiul de a-l intervieva pe marele Sneijder. Wesley Sneijder, jucătorul Olandei, care el a pierdut o finală de Cupa Mondială, îți dai seama, și îmi spunea, și sunt de acord cu el și am zis, un pic VAR-ul a ucis un pic acea emoție a fotbalului, acea pasiune, pentru că el zicea, e inadmisibil să aștept după un gol marcat, să aștept 5 minute să se valideze, să se vadă, în camera VAR, deci nu mai e, deci oamenii se bucură de un gol și după aia, deci trec de la extaz la agonie, să zic așa, pentru că după aia li se poate anula un gol. Deci din punctul ăla de vedere s-a schimbat foarte mult, da. E adevărat, viteza de joc probabil e mai mare, pentru că și tehnologia, de fapt, mingea este diferită, ghetele de fotbal ale băieților, ale jucătorilor sunt diferite, pardon. Asta face ca viteza de joc să fie mai mare. S-a pierdut un pic acea bărbăție un pic a fotbalului, pentru că orice contact e suspect de faul, de eliminare. Și asta s-a fragmentat un pic jocul. Adică s-a pierdut acea latură bărbătească, un pic, aș spune. După care, dar, pe de altă parte, sunt lucruri frumoase. Într-adevăr, se marchează mai multe goluri. Viteza este mai mare pentru că ai văzut, portarul nu mai poate juca cu mâinile. Portarii au devenit adevărați fundași centrali. Viteza este mai mare, deci spectacolul este asigurat. Golurile sunt mai multe, într-adevăr. Condiția fizică poate este mai mare, cred eu, a jucătorilor, pentru că îi ajută și mai mult acum tehnologia, alimentația, cu siguranță. Sunt și lucruri frumoase, într-adevăr, al fotbalului în ziua de astăzi. Ce pot să mai zic? Nu s-a schimbat nimic în ceea ce privește elementul fundamental al lovirii mingii. Nu s-a va schimba niciodată, pentru că numai dacă o să asistăm la un campionat mondial al roboților, am înțeles, peste vreo 20-30 de ani, dacă am înțeles bine. Dar aceeași, ca să lovești mingea, e aceeași picior, interiorul este același interior, toată lumea are interiorul, exteriorul, genunchiul, deci lovitura propriu-zisă a mingii este ca acum 80 de ani, 100 de ani, nu s-a schimbat nimic. Da, viteza de joc e diferită, dar biomecanica este aceeași, nu s-a schimbat din punctul ăla de vedere. Lovitura de cap este aceeași, mă ridic la cap și dau, adică nu. Dar da, probabil vom asista în continuare la alte schimbări. Eu mi-aduc aminte acum câțiva ani, mie îmi pare rău că n-au acceptat, îți dai o mică paranteză. Marele Van Basten a făcut parte, dacă nu greșesc, acum câțiva ani,
idolul meu, într-un comitet de ăsta de la FIFA, dacă nu greșesc, un comitet de ăsta de a implementa noi, să zic așa, noi modalități, moduri de a face să crească spectacolul. E bine, el a spus, domne, e un pic ca la, dacă nu greșesc, ca la hockey, nu? Când este acel, în loc să mai batem 11 metri, să pornească jucătorul aproape de la mijlocul terenului cu mingea și să dea gol, evident, portarului în câteva secunde, ceva de genul ăsta. S-a vorbit de așa ceva și am și de fapt câteva articole și până la urmă, ca să crească spectacolul, știi? Adică să nu mai fie lovitura liberă statică, știi? Să pornească ca la hockey, știi? Yeah. Pornești unul și nu au acceptat chestia asta. Deci probabil, da, probabil studiază alte eu știu, probabil vor avea alte idei pentru a face să ridice din ce în ce mai mult spectacolul la fotbal. Înțelegi? Deci, Da, interesant. dar, da, deci așa văd eu fotbalul. Da, VR-ul într-adevăr a schimbat foarte mult fotbalul din punctul ăsta de vedere al... Yeah. Acolo, da, asta este o mare problemă, nu mai este acea instantaneitate a golului, deci oamenii nu se mai bucură, nici nu mai știu ce să facă, să se bucure sau să nu se bucure. E pentru că asta nu-mi place. Aici un pic a ucis fotbalul, pasiunea aia și bucuria suporterilor, milioane de suporteri. Da, să știi, și eu am sezizat asta, că e așa un moment de awkwardness, că nu știi, da gol, se bucură, dar trebuie să gândește, stai să mă opresc să văd dacă... E ciudat, într-adevăr, știi? Da, și asta, nu mai vorbim de audiență care sare în sus și de fapt anulează golul. Da, asta zicea Snyder, sunt de acord cu el, i-am și spus, a fost un băiat extraordinar și mi-a spus niște lucruri foarte frumoase. Bine, ce putea să spună el, îți dai seama, el care a fost un jucător de mare, mare nivel tehnic și de mare imprevizibilitate, de nivel tehnic ieșit din comun. Și evident că el fiind un jucător de asemenea nivel, nu am dau gol și ce faci, mi-l anulați, că vezi, Doamne, că am atins ăla mingea cu degetul mic sau cu unghia mică. Vai, pe bune, deci e ridicol. Anyway, da. Da, n-avem asta. Da. El a jucat la Netherlands, nu? Da, a jucat la Inter, este coleg, a vorbit foarte frumos, evident, și de Cristi Chiu în acest interviu pe care mi-a acordat aici la București, la Hard Rock Cafe a fost. Și mi-a vorbit foarte mult. Nice. Coleg, faimoasa triplete din 2011, dacă nu greșesc, mai știu, 2011, da. Și super mișto a fost Gagiu, mi-a plăcut foarte mult de el. Da. Deci... Nice. Era totuși... Acum, Dani, e inevitabil, trăim vremuri moderne, e inevitabil să se schimbe. Fotbalul întotdeauna se va schimba, totul se schimbă. Nu, e imposibil să rămână. Dar, da, repet, momentul ăla superb, momentul ăla culminant al golului, asta aici e o mare problemă cu VAR-ul. Deci a ucis un pic acel moment unic care trăiesc miliarde de adică acele 10.000 de persoane care sunt în acel stadion. Dom'le, nu te joci cu ei, cu această bucurie care este autentică și sinceră. Aoleu, stai că nu e gol. Nu pot. Vedeți? Nu, asta e aici, asta e. E un preț deci, eu acum înțeleg. Eu am înțeles VAR-ul ăsta din afară, dar acum înțeleg așa mai bine, parcă din punctul tău, ca jucător, care tu înțelegi emoțiile alea și îndată, acum te gândești că stai, eu trebuie să mă opresc, să mă gândesc, să văd ce zice. Pe de altă parte, da, Dani, pe de altă parte mă gândeam, ajută foarte mult, că în anumite momente, într-adevăr, este offside, este un hands care probabil, într-adevăr, arbitrul nu-l vede, e adevărat și aici, dar, nu știu, e greu de spus. Da. Face și bine în același timp, dar, pe de altă parte, repet, nu știu, vom vedea ce va fi, dar pare că va fi din ce în ce mai mult. Tehnologia va fi din ce în ce mai mult va face parte din jocul de fotbal. Probabil vom asista la dispariția, probabil cât de curând, a tușierilor, am înțeles, nu știu, se vorbește, nu știu. Deci, nu știu să... Da, interesant.
Da, vor fi acele camere Cu care AI, I guess. cele care se mișcă pe mijlocul, pe marginea terenului, alea vor fi probabil, vor înlocui tușierii, probabil, nu știu, se spune acum, vom vedea. Da. Interesant, interesant. Da, să știi, Da, multe tehnologia să... Da. E bine și rău, vorba ta. e bine și rău, da, Ia. da. Ok. Am vrut să te întreb așa, să zic, spre încheiere, dacă ai avea ceva sfaturi pentru tinerii din ziua de azi, care poate sunt fotbaliști sau poate nu, în orice domeniu. Da, Dani, sfaturile, e clar că în orice domeniu, într-adevăr, am mai spus, îmi place cuvântul ăsta disciplină mai mult decât niciodată. Cred că avem nevoie, mai toți avem nevoie de o anumită disciplină din multe puncte de vedere. Da, și clar, după aia am spus, domnule, am un vis de mic, bine, de mic. Încerc să mi-l îndeplinesc și să fac tot posibil să-l îndeplinesc. Evident că aici e vorba de un proces foarte lung, depinde de multe aspecte, am spus de aspectul familiar, de aspectul din în ce domeniu lucrez, dar eu vorbesc de fotbal acum. Da, am mai spus, mie îmi place cuvântul ăsta, fraza asta o am și îmi place, această permanentă dorință de a te autodepăși. Nu poți, fără o implicare constantă în fotbal, să devii fotbalist, eu vorbesc de un jucător profesionist, un jucător care te poți realiza în viață, vezi că în ziua de astăzi este un job incredibil, poți să te realizezi în viață, poți să câștigi foarte mulți bani, poți să fii fără n-ai probleme dacă să ajungi la un foarte bun nivel. Nu zic să ajungi la nivelul Ronaldo, dar uite, totuși, poți să ajungi un jucător de 4-5 milioane de euro și să trăiești liniștit. Dar permanenta dorință de autodepășire, eu cred că asta înglobează un pic tot ceea ce înseamnă și, bineînțeles, ambiție, disciplină, bine, și o doză de noroc, să fii renunțarea la mai multe lucruri din viața extrasportivă ireproșabilă. Nu cred că altfel, dacă nu ai asemenea principii și aceste principii care trebuie să ți le transmită cineva, evident să fii înconjurat de familie care te susțină, de un bun manager. Sunt multe aspecte de care știu că nu e ușor, știu că pare simplu pentru mine să vorbesc așa. Eu am avut norocul să fiu conjurat de oameni care m-au ajutat, da, și am devenit un bun jucător. Dar lucrurile s-au schimbat astăzi și mai mult decât niciodată disciplina va una din calitățile importante pe care trebuie să le aibă o persoană astăzi în fotbal. Nu știu, îmi place cuvântul ăsta, disciplină. Și merită dacă lucrezi cât vin și rezultatele. Da, exact. Adică după aia, da, respect, trebuie să ai respect, să ai această modestie, să respecti oamenii care te ajută și, nu știu, și să fii un exemplu, să încerci să fii un exemplu, orice domeniu ai fi, eu vorbesc de fotbal, acum să fii un exemplu pentru oamenii pentru oameni și să faci lucrurile cât mai bine. Echipa care te plătește, mă plătești, îmi dau 70.000 de euro pe lună. Păi cum naiba să nu îmi dau viața pe teren? Cum naiba să nu fac tot posibil să respect oamenii și să am respect și pentru femeia de serviciu și pentru cei care, eu știu, sunt la spălătorie sau eu știu, pentru magazionieri, nu mai zic pentru suporteri. Adică a devenit într-adevăr, fotbalul are un rol foarte, foarte complex, mai mult decât niciodată astăzi. Trăim într-o era social media, trebuie să fii un exemplu din toate punctele de vedere, să fii un exemplu și oamenii să te percepe ca unul care își face treaba bine. Atunci îți vei câștiga respectul față de toți. De toți. Și da, bineînțeles, să ies de pe antrenament, pe terenul de antrenament și de pe terenul de fotbal, dom'le, cu știința împăcată. Eu așa o văd. E clar că pare simplu, repet, și eu am făcut greșeli și mi-am dat seama că am făcut greșeli, că și eu am avut problemele mele. Pare că sunt niște fraze, să zic așa, preconfecționate, preambalate, dar nu sunt. Nu sunt, pentru că eu am trăit momentele astea și am greșit și eu și puteam să fac mai mult și am ceva regrete, dar nu mai acum am timp de regrete. Și cum ai zis tu, mă gândesc la ceea ce am făcut bun acum. Dar cam asta așa ar avea nevoie tinerii Și evident, dorința asta de constantă de autodepăși. Vreau să fiu cel mai bun.
ăsta este, de repet, Ronaldo este exemplu elocvent. De aceea ce înseamnă un copil care l-am văzut pe YouTube când avea 12-13 ani, mătura pe stradă, tatăl, deschid o mică paranteză, tată care era, în păcate nu mai este, săracul, pare rău pentru, îți dai seama, a pierdut și tatăl care era un bețiv și a murit din cauza asta, mama asta care a avut grijă de el, și, deci, deci nu, ce să, e o istorie, este o poveste extraordinară. Asta este un exemplu de mare dorință de a ajunge cât mai departe. De a te s-a de autodepășit el. Deci asta trebuie să fie, pentru Ronaldo este un exemplu de autodepășire. Deci înseamnă că cu muncă, cu determinare, disciplină, poți să ajungi la cel mai mare nivel. Deci Ronaldo este nu un film, este un mega film. Ronaldo se poate vedea un film în tot universul. Da. Yeah. Da. So, Florin, te întreb acum, nu vreau să I get in trouble here, dar Ronaldo sau Messi? Da. Din punct de vedere, dacă ar fi să-ți faci o echipă. Îmi place foarte mult Ronaldo. De ce? Pentru că este un jucător care, față de Messi, reușește să dea goluri. Aici vorbim de niște practic jucători care dau goluri extraordinare, dar Ronaldo este mai complet din punct de vedere a varietății golurilor, adică dă gol din foarfecă, din lovitură de cap, lovitură cu genunchiul, călcâiul, din foarfecă, cu urechea, între ghilimele, nu știu, pe contraatac, pe atac pozițional, din adică din punctul ăla de vedere e mai complet al golurilor, al cât de variat este, să zic așa, arsenalul lui de a da goluri. Eu nu l-am văzut pe Messi să dea un gol cum a dat el Ronaldo și acum câteva săptămâni la această echipă unde joacă la Al Nassr, dar eu nu pot să uit golul care l-a dat cu Juventus acum câțiva ani în Champions League, deci este ceva, sfidează legea gravitației. Golul care l-a dat cu Juventus cu Genoa sau cu Sampdoria acum câțiva ani când s-a ridicat sau s-a măsurat, nu știu, a sărit 1 metru și ceva de la pământ. Nu știu dacă știți, probabil suporterii noștri și fanii tăi să vor uita să vadă golul cu campionatul Italiei când el a jucat la Juventus. Mi se pare cu Genoa sau cu Sampdoria, oricum. Deci Ronaldo. Să-l punem aici. Ronaldo. Deci Ronaldo îmi place, repet, sunt subiectiv, l-am cunoscut, am avut posibilitatea, onoarea să-l vorbesc cu el 2-3 minute, acum câțiva ani la Real Madrid, prin intermediul unui prieten drag de-al meu, care nu mai este de anul ăsta, care este faimosul preparator fizic Antonio Pintus, care e un prietenul meu, și am avut posibilitatea să interacționez cu el, m-a impresionat. Deci m-a impresionat. Și da, recunosc că este un exemplu de determinare și de disciplină indiscutabil, ieși din comun. Deci da, Ronaldo, sunt interesant. Sunt fan Ronaldo, da. Da, fain. Așa, un fel de insight-uri. Acum te mai întreb un lucru. Da, fiecare își exprimă o părere, sunt 2 jucători imensi, unici, au marcat 2 generații de miliarde de persoane, dar pentru mine Ronaldo e cel mai bun. Yeah. Da. Și nu uităm de 1000 de goluri. Nu uităm. De 1000, yeah. Da, am văzut că tot timpul îi compară, primesc notificări, știi, articole, că uite, mai are atâta să-l întreacă pe Messi sau, în fine. La fel. Yeah. Florin, am vrut să te întreb, așa, din trecut, care e favoritul tău jucător, deși cred că poate ai răspuns deja, și din prezent, cine joacă, de fapt tu ai spus la Ronaldo. Da, bine, am zis, Marco Van Basten a fost idolul copilăriei mele. Am avut posibilitatea să interacționez cu el și să-l văd să se antreneze. S-a antrenat Milan, atunci era spre sfârșitul carierei, Marco Van Basten. În ziua de astăzi, îmi place foarte mult de Harry Kane de la Bayern München. Deci îmi place enorm de băiatul ăsta, de acest vârf de atac un pic clasic, dar îmi place foarte mult. Da, sunt, evident, de Mbappé îmi place mult, îmi place și de puștul ăsta Yamal, îmi place și la fel și de Haaland, care este un robot, deci pur și simplu un robot.
dar m-aș opri la Harry Kane. Îmi place foarte mult de el. Mă bucur foarte mult că a avut posibilitatea să câștige un titlu în cariera lui, deci, sau deja 2 le are, deja mi se pare, cu Bayern München. Merita acest jucător fenomenal. Un pic mă revăd din când în când în anumite momente ale lui. Îmi place foarte mult de el. Harry Kane îmi place. Harry Kane, sincer, da. Sunt un pic Nice, nice. anticonformist, așa, nu sunt un pic în trend cu noile generații, dar îmi place foarte mult Harry Kane, știi? Da. Da. No, fine. No, asta am vrut să... Eram curios pe lângă Ronaldo care l-a menționat. Da. Fine, foarte fine. Da. Well, am vrut să-ți mulțumesc tare mult pentru timpul tău generos. Și eu îți mulțumesc enorm. Sper ca interviul meu să fie de folos și să fie interesant, nu știu, pentru mine e o plăcere oricum să vorbesc cu tine, știu ce ai făcut pentru noi, știu ce ai făcut pentru oamenii ăștia care duc mai departe povestea voastră cu charity, cu această, bine, și implicarea voastră în acest proiect de atâția ani, ce să zic, Dani, eu sunt bucuros și chiar fericit că am prieteni ca voi acolo și ți-am zis, mă mândresc cu asta. Mă mândresc chiar, știu că am pe cineva acolo. Pentru mine nu pot să fiu mai mulțumit decât atâta, deci am chiar fericit că vă am ca prieteni. Pe tine, pe Adi, pe Ionuț, la Iano și a băiat extraordinar, ai văzut acum cum s-a implicat acolo. Deci a fost, cum îl cheamă, Sammy, nu? Sammy, familia lui, nu? Sammy. Da, absolut. Măi, Danny, dar nu vine să cred de cât s-a vândut. Deci Stelică vorbea singur, de cât s-a vândut. Deci nu vine să cred. Zic, vezi, unde te-am dus? Berbecule. Știi? Și... Da, și... Sincer să fiu, aia a fost și pentru mine o mare surpriză, licitația aia la sfârșit. Da, deci, dar până la urmă, Dani, cât s-a vândut? 25.000, nu? De dolari. 20 cred că 21 s-a oprit salopeta. Da. Yeah. Care eu n-am știut ce se va întâmpla, honestly, eu nu știu, mă gândeam la tot felul de chestii, știi, nu, am fost șocat, honestly, eu am fost șocat. Da, și da, toți, că nu am mai ajuns la nivelul ăla, dar au fost așa foarte fain, mi-au zis mai mult că s-au uitat și râdeau și era o grămadă de sentimente, știi? Dar adevărul că, voi ați fost așa de pe rol, așa, ați jucat. Da. Și la dinner, iar a fost fain și chiar ne-am bucurat și sper... Noi, nu știu dacă ai vorbit cu Adi, ar fi fain, am vrea să facem un turneu la LA. La LA am avut turneu și era foarte mare. Am vrea să reluăm. Și reluăm la LA. Da, vrem să reluăm la LA păi turneu. Atunci venim, Dani. Venim. There you go, exact. So, foarte fain. Bine, Dani. Bine, Dani. Ce să zic, Bine, vă mulțumesc tare frumos.